în România, din 100 de mașini, 20 au casco. Dar din 100 de familii, 3 au asigurare de viață. Bine ați venit la noua ediție Lateral Talks. Mă numesc Ovidiu Coman și sunt bucuros să fiu aici cu invitatul nostru special, Iancu Guda. Salutare. Iancu, bine ai venit, îți mulțumesc că ai acceptat invitația noastră. Cum ai, dar mulțumesc pentru invitație și mă bucur. Eu credeam că este online evenimentul strict. Mă bucur că avem și oameni în sală. Cam câți așa orientativ? 60, 80? Pare mai uman și activ și sper să avem întrebări și de pe online și din sală, că după atâția ani cu pandemia vorbești numai la un ecran, nu simți așa apropierea oamenilor la fel de bine. Nu cred că ai nevoie de prezentare, dar totuși te-aș ruga să spui câteva cuvinte despre tine. Credeam că faci tu partea asta. Lumea mă știe de la Banii în Mișcare, Digi24, sunt implicat în multe alte proiecte. Până de curând am fost CEO la Cofas, o agenție de rating numărul 3 la nivel global. Antreprenor, mai multe companii de consultanță, în special în zona aceasta. Predau la 3 universități, tată, soț și analist financiar, economist în general. Mai multe companii unde sunt membru de board, n-are rost să le enumăr, că sunt mai multe. Poate cea mai importantă, vicepreședinte la BRD în Consiliul de Administrație. Ca responsabilitate și impact, de exemplu, administrăm cam 4 miliarde de lei banii românilor care investesc prin fonduri mutuale și autor a 3 cărți, ultima Banii în Mișcare, Finanțe personale, prima, De ce eșuează companiile pentru business. Mulțumesc. Titlul de astăzi este Planificarea financiară pentru atingerea obiectivelor și aș vrea să-l întreb, ca primă întrebare pentru Iancu, de ce este important să avem un obiectiv înainte de a face o planificare financiară? Nu văd cum poți să investești altfel. Lumea mă întreabă în ce să investesc anul ăsta, luna aceasta. E foarte greu să răspunzi la întrebarea legată de investiții fără să înțelegi de ce investești. Pentru că în funcție de obiectiv și de natura lui, investești diferit. Deci, tipul obiectivului îți va spune și instrumentul și strategia de investiții. Ca să simplific, poți să investești pentru un obiectiv perpetu, vreau să fiu independent financiar, adică să am un portofoliu care din randament îmi acoperă cheltuielile familiei și natura lui e perpetu, adică nu vrei să fii independent financiar 3 ani, 5 ani sau doar o perioadă a vieții. Sau un obiectiv cu orizont fix. Când copilul ajunge la vârsta majoratului, vrei să ai o sumă de bani, să oferi cât mai multe alternative educaționale. Sau când ajungi la vârsta pensionării, vrei să ai un portofoliu de investiții pentru pensie privată care să-ți ofere liniștea la bătrânețe. Și în funcție de natura obiectivului, faptul că e perpetu sau faptul că e cu orizont fix, vei alege alte instrumente, alte strategii de investiții. Pentru că lumea, din păcate, gândește în termen de strategia ieftină sau scumpă, în loc să gândească strategia potrivită pentru obiectivul meu. Și cred că rolul obiectivelor mai este acela de a-ți da inclusiv o emoție, pentru că în viață apar multe tentații, fie investiționale, tot felul de oportunități tactile, cum sunt criptomonede, unde poți să faci mulți bani repede sau poți să pierzi mulți bani repede. Sau cheltuieli din impuls, care te atrag într-o zonă, fie confort, o casă mai mare, mai repede în viață. Și atunci, ca să lupți cu aceste emoții puternice, cred că e foarte greu să folosești rațiunea. Cred că o emoție poate fi învinsă tot de o emoție. Și atunci, în spatele obiectivelor, ar trebui să avem emoții. De exemplu, liniștea la bătrânețe n-ar trebui să fie doar unde vreau să mă duc eu la bătrânețe, ci emoția este să nu întind mâna la copilul meu ajuns adult, care are și el luptele lui și nu vreau să fiu o povară pentru copiii mei. Sau vârsta majoratului. Vreau să ofer cât mai multe oportunități investiționale ca să aibă un început cu dreptul în viață. E o emoție foarte puternică. Sau independența financiară. Ce emoții am putea să asociem independenței financiare? Am putea să spunem fericire. Pentru că atunci când ești independent financiar și ai un portofoliu care din randament acoperă cheltuielile familiei, ești autentic. Sau timp.
Și atunci, de aceea se spune că cei bogați au multe active pasive pentru care muncesc și cei independenți au active care produc randament și le oferă timp. Și atunci, autenticitatea cred că e o condiție esențială pentru a fi fericit în viață și poți să asociezi aceste obiective, independență financiară, cu fericirea. Și atunci altfel te lupți cu aceste cheltuieli din impuls. Și cred că fără obiective este foarte greu să ai o simplitate. Știți, fericirea e simplă, dar e greu să ajungi la fericire. Deci asta îți dă foarte clar când, unde, ce sumă vrei să ajungi, ce instrument folosești, ce strategie de investiții folosești și e ca mersul pe autostradă. Adică e simplu. Pui pe pilot automat, ai o destinație și te bucuri de prezent. Asta înseamnă să ai un obiectiv. Că altfel, zice Waze-ul mereu, fă la stânga, fă la dreapta, tumult, emoții, cheltuieli din impuls, investiții speculative. Eu n-aș putea să trăiesc așa. Îmi place să conduc pe autostradă și să fiu liniștit și împăcat și să mă concentrez pe familie, prieteni, hobby-uri și ce îmi place. Ai menționat aici mai multe noțiuni, printre care independența financiară, investiții cu orizont fix. Poți, te rog, să ne explici un pic să faci o descriere a independenței financiare, să fim siguri că înțelegem corect această noțiune? Care e diferența între o independență financiară și, de exemplu, o economisire lunară? Și ce înseamnă, până la urmă? Păi, independența, practic, înseamnă că ai un portofoliu de investiții al cărui randament îți acoperă cheltuielile. Ca să ajungi acolo, trebuie să respecti două condiții. Să economisești 25% din ceea ce ai, din veniturile pe care le ai, prima, și a doua să investești acele economii la un randament anual de 10% timp de 15 ani. Și aici e zona în care mă gândeam dacă ne-ar ajuta un flipchart să desenez o ecuație, dar cred că lumea ne poate urmări sau sper să am eu capacitatea să simplific ca să fie ușor de urmărit. Ce am spus? Economisești 25%. Păi, practic, ai cheltuieli de 75%. Și aici fac o paranteză. În viață, cheltuielile nu sunt statice. Avansezi, poate să faci o familie, apar copii, cheltuielile cresc. Esența este ca mereu economiile să fie 25% din venituri. Adică cheltuielile, chiar dacă cresc, să reușești să-ți crești și veniturile și să ai o rată de economisire de 25%. De ce? Pentru că, urmăriți-mă, ai în stânga economii 25, ai în dreapta cheltuieli 75. Ce se întâmplă dacă investim acele economii la un randament de 10% pe an? Practic se dublează. Deci 25 ori 2 înseamnă 50. Ori 15 ani înseamnă 7,5. Iar din anul 16, dacă mulțești cu 10%, înseamnă 75%. În stânga voi avea după 15 ani, egal în dreapta 75%. Ambele se aplică la ce bază? La venituri. Dar am și economii din venituri, am și cheltuieli din venituri. Și veniturile fiind și în stânga și în dreapta se anulează. De aceea, oricine, teza mea este următoarea, oricine poate să ajungă independent financiar, indiferent de venituri. Chiar și cei cu salariu minim. Doar că dificultatea apare acum, la condiții. Să economisești un sfert, ori cei cu salariu minim pe economie vor avea reale dificultăți să facă treaba asta, dar totuși, dacă își propun mai mult în viață, ar trebui să poată să facă un pas. Și vă dau un exemplu. În blocul în care stăm, avem un domn la pază și îmi spunea la un moment dat să-l ajut cu o sumă de bani care are o problemă de sănătate în familie. Fumează, are salariu minim pe economie, dar fumează. Și doi, i-am spus, de ce nu mergi să fii șofer pe un tir? Că tot au transportatorii care au nevoie. Și da, dar mă costă 2000 de euro acel permis specializat de șofer. Ok, uite, îți dau 2000 de euro să iei permisul. Și n-a avut, pentru că să fii șofer pe tir implică mult timp plecat de acasă. Adică, iată oportunitatea de a-și crește venitul, iată oportunitatea de a-și reduce cheltuiala și nu zic dacă fumezi un pachet brusc să nu mai fumezi nimic. Dar o țigară, dacă renunți pe lună, de la 20 la 19 țigări, ajustarea este foarte lentă. Și vreau să zic că un pachet de țigări pe zi, în 30 de ani, dacă știi să-l investești la un 10% pe an, înseamnă 150.000 de euro. Deci, eu zic că se poate dacă ne dorim cu adevărat. Și atunci,
Dacă reușești să economisești 25%, apare următoarea provocare. Știința de a ști în ce să investești ca să obții randamentul acela de 10% pe an. Și aici apare un blocaj la mulți care consideră o să mă educ financiar când o să am bani. Nu. Cred că este invers. Prima dată mă educ financiar ca să ajung să am mai mulți bani. Și matematica am demonstrat-o. Că dacă respecti cele două condiții, 25% economii și le investești la 10% pe an timp de 15 ani, oricine poate să ajungă independent financiar. Și eu cred că e important să avem mai mulți români care gândesc în termeni de independență decât bogăție. Bogăția fiind una foarte relativă. Știți voi ce înseamnă să fii bogat? Sau aveți o sumă fixă? Cred că fiecare acum, dacă se gândește din online sau cei din sală, poate pentru unii înseamnă 100.000 de euro, pentru alții 1 milion de euro, pentru alții 10 milioane de euro. E relativ bogăția, dar independența este fixă. Înseamnă așa, să ai un portofoliu care îți generează la 12 luni, deci pe an, un randament care îți acoperă cheltuielile anuale. Și nu intri în principal, ca într-un depozit din care cheltui și ajungi la zero. Și anul următor, iar vine randamentul și iar îți acoperă cheltuielile. Și noi suntem acolo. Și nu pot să zic că m-am oprit din muncă, ba dimpotrivă, muncesc mai mult. Am făcut un pas în spate din lumea corporațiilor, acum sunt membru de board la COFAS și am și mai multă determinare să mă implic în proiecte care îmi sunt dragi, să o fac din pasiune și asta din autenticitate, pentru că nu poți să fii fericit în viață jucând un rol, să fii un actor. Și eu cred că a fi autentic este o condiție esențială pentru a fi fericit, plus multe altele subiective. Și de aceea cred că în România, dacă vă uitați la datele INS, pe structura de venituri și cheltuieli a unei gospodării, muncim pentru bani 99%, doar 1% din banii care intră într-o casă provin din randament. Deci suntem o țară de dependenți financiar. Noi muncim pentru bani 99%, banii muncesc pentru noi 1%. Și cred că e o mare problemă, că banii nu sunt în mișcare, nu știm cum să investim, nu avem educație financiară, mă refer la poporul român. E pe ultimul loc din Europa și cred că cu cât mai mulți români vor gândi în termen de investiții care să le ofere independență, cu atât România se va dezvolta, pentru că precum apa în natură, dacă nu circulă și nu e viața, așa și banii într-o economie. Dacă nu circulă, nu avem prosperitate și valoare adăugată. Păi 94% din banii românilor sunt blocați în imobiliare, 77%, depozite 12%, mașini și bijuterii, diferența. Deci 94% din bani nu sunt în mișcare. Și cred că și pentru voi ar putea să rămână, ca să închid răspunsul la această întrebare, o întrebare. Cât la sută din banii care intră în casa noastră vin din randament? Adică fac bani și dormind. Că aici e frumusețea. Banii poate să producă 24 din 7. Și dacă doar tu muncești pentru bani, o să fii într-o continuă cursă să produci bani în continuu. Dacă îi pui doar în pasive, case, mașini, și trebuie să muncești în continuu să le întreții. Dar dacă știi să pui banii la treabă și să muncească pentru tine și când dormi, e un mare lucru, pentru că ăștia banii muncesc toată viața 24 din 7. Noi avem o putere limitată de muncă. Și da, banii pot aduce fericirea. Nu sunt ochiul dracului. Depinde de noi, de cine e stăpânul. Pe dacă noi muncim pentru bani 99%, banul e stăpânul. Dacă banul muncește pentru noi, noi suntem stăpânul. Și dacă investim în active care produc și ne dau liniște și nu avem stresul banilor, cum să fie asta ochiul dracului? Eu cred că banii sunt un instrument care ne pot elibera. Dacă investim în active care produc și ne oferă independență. Dacă investim în pasive care ne stăpânesc pe noi și trebuie să muncim în continuu, da, suntem sclavul banilor și atunci banul poate să fie un stăpân foarte dur și nemilos cu noi. Aș vrea un pic să ajutăm, probabil o să fie întrebări legate de partea asta de investiții. Adică noi ne propunem să facem acest lucru, avem un target de 10% randament, știm că titlurile de stat în ultima perioadă au randamente chiar bune, să zic așa, undeva în jur de 7%, dobânzile un pic mai mici, dar acum câțiva ani au fost mult mai mici, adică un 2-3%.
Poate atunci, dacă aveam discuția asta, era mult mai greu să ne gândim că putem să investim în ceva care să fie 10%. Și atunci întrebarea îi în ce, sau cum ar trebui să ne facem calcule sau cum să analizăm instrumentele financiare astfel încât să ne asigurăm că avem acei 10% sau măcar media pe an ca să putem să ajungem în 15 ani. Că dacă nu atingem 10% și mergem la 7%, nu mai devenim independenți financiari în 15, ci devenim în 17, 18, 20. Ai spus câteva lucruri foarte importante. În primul rând, acel randament de 10% nu este fix în fiecare an matematic 10,00. Trebuie gândit pe o fereastră sliding, trasabilă mereu 5 ani. Este foarte ușor să faci 10% pe an dacă gândești pe 5 ani. Dacă vrei să faci garantat în fiecare an 10%, vei avea nevoie de instrumente de genul obligațiuni, care îți oferă această garanție. Dar, practic, nu e realist să obții 10% din obligațiuni. Foarte rar. Obligațiuni guvernamentale, mă refer. Corporative poți obține, chiar mai mult de 10, dar înseamnă că sunt și companii cu risc mai mare. Deci, în niciun caz din obligațiuni guvernamentale. Secretul este următorul. Ca să obții un 10% în medie pe an, calculat pe 5 ani, este să investești diversificat, cu frecvență foarte ridicată. Noi o facem în familie săptămânal. Adică pe ziua de 1, 8, 15 și 22 ale lunii investim. Și investim într-un portofoliu de acțiuni diversificate, strategic cam peste 80%, în jur de 80%. Jumătate indici bursieri, betul de la București, BVB, total return, de exemplu, în 2019 era cam 10.000, acum e 30.000. Deci e 300%, un surplus de 200% în doar 4 ani și jumătate. E fantastic. A fost o perioadă dificilă, cu pandemie, cu război, cu inflație foarte mare și totuși ai un CAGR, un randament mediu anual, compound annual growth rate, de 32%. Dacă te duci pe ultimii 10 ani la bursă, la noi, indicele BET Total Return, deci reinvestind dividendele, nu scoți dividendele în fiecare an, îți aduce undeva, dacă ne uităm în România pe ultimii 10 ani, cam 400%. Dacă ne uităm pe ultimii 25 de ani, cam 900%. Ceea ce înseamnă un randament mediu anual de vreo 14%. Și inflația medie anuală, în ultimul deceniu, de exemplu, a fost 4%. Deci un randament real de 10% se poate obține relativ ușor investind la BVB pe datele ultimului sfert de secol. Dar eu când am zis 10% mă refer nominal, nu real. Pentru că inflația în medie nu poate fi mai mare pe un deceniu cam de 3 și ceva 4%. Sunt episoade excepționale. E foarte greu să bați inflația în fiecare an. Dar nu trebuie să o bați în fiecare an când obiectivul tău e pe 10 ani, pe 20 de ani. Și atunci, dacă reușești în 10 ani să obții un randament nominal mediu anual de 10% și o inflație medie cam de 3 și ceva, 3,5, un randament real de 6,5, înseamnă că îți dublezi banii în 10 ani. Pentru că nu e 6,5 ori 10, este 1,065 la puterea 10. E dobândă, e randament compus. Și atunci îți dublezi banii în 10 ani. De ce să muncești dublu? Să economisești dublu când poți să pui și banii la treabă, nu doar tu, să muncești mult, să te îmbolnăvești și după aia, după 10 ani, nu poți să te bucuri de obiectivul acela pentru că, știu eu, te-ai îmbolnăvit. Deci, investind în indici bursieri, și am dat un exemplu BET Total Return, dar mai recomand S&P 500, Nasdaq, Stoxx 600 pe Europa, DAX pe Germania. Toți acești indici, dacă faci un calcul pe ultimul deceniu, îți vor da cel puțin în medie 10%. Și apoi fonduri mutuale. Pentru mine, fondurile mutuale sunt foarte bune atunci când le folosești pe un orizont fix. Adică, de exemplu, majoratul copilului. Avem un băiețel, Ianis Andrei, Iancu și Andreea, în pană de idei, n-au găsit alt nume și i-au spus, l-au botezat Ianis Andrei. Vedeți? Când va împlini 18 ani, va avea nevoie de bani pentru studii. S-ar putea să aibă nevoie de bani sau noi vrem să-i oferim o sumă de bani ca să aibă cât mai multe opțiuni. Este un orizont fix. Adică nu pot să investesc în indici bursieri și la 18 ani, când aniversează copilul majoratul,
dacă piețele cad, de exemplu, poate să vină un război, o pandemie în 2040, ce o să facem? O să spunem lui Ianis să stai pe bară un an, mai amână studiile, că nu poți să vând acțiunile la bursă, că a căzut piața. Și de aceea e mai bine să faci investiții prin fonduri mutuale cu orizont fix, care vor converge gradual dinspre acțiuni către obligațiuni, astfel încât la scadență tot portofoliul e numai format din obligațiuni. Și nu mai ai riscul de piață, de volatilitate. Asta te referi la fondurile alea cu orizont fix. Da. Dar nu le găsim la toate băncile. Le găsești, că nu suntem izolați în România. Poți să... Okay. Cele mai bune din lume ca performanță sunt cele gestionate de Morgan Stanley sau BlackRock. În România sunt la BRD două orizonturi, 2035-2045. Sunt convins că și multe alte bănci și în general recomand fondurile mutuale de la top 5 bănci care au performanțe foarte bune. BCR are pe acțiuni la BVB un fond, BT are chiar pe companiile de tehnologie de la bursă sau indicele BET de la bursă. ING are un indice de acțiuni foarte bun, BRD are pe clasa A. Dacă vă uitați la toate astea, dar repet, pe 10 ani, când vorbim de acțiuni, vorbim de 5 ani plus spre 10 ani. Când vorbim de obligațiuni, vorbim de 3 ani. Deci niciodată nu te uiți la acțiuni și zici anul ăsta sau anul trecut. Te uiți pe 10 ani. Pentru că pe termen lung, lumea nu înțelege, dar acțiunile sunt mai puțin riscante. Pentru că principalul risc este inflația, de fapt. Nu doar volatilitatea pe termen scurt. Și dacă investești periodic, adică săptămânal, dacă nu puteți săptămânal, măcar lunar și pe termen lung și diversificat prin indici, pe termen lung nu mai e problemă cu volatilitatea. Deci ne recomanzi să mergem spre indici, spre ETF-uri, nu? Da. Nu neapărat pe o acțiune anume a unei companii. Niciodată să nu investești mulți bani în ceva într-un moment. De asta nu plac mie imobiliarele. Și nu dețin altă casă decât cea în care stau. Acum, chiar anul acesta, facem un pas, o casă de vacanță la Constanța, eu fiind constanțean născut în Megidia. Dar de ce am făcut acest pas? Pentru că voi obține cam 20% pe an randament. Și anume, mergem foarte des la Constanța, îmi place enorm marea și mie și soției. Ne permite stilul de viață și ne-am pregătit pentru aceasta ca să putem să mergem o săptămână acolo, o săptămână în București. Soția fiind medic veterinar și acum în maternitate, dar un business, construim și planificăm un business în zona asta veterinară, farmacie, clinică, cu o parteneră doctor asociată și vor face rocadă. Și atunci, când faci o investiție în genul ăsta, trebuie să ai uzufruct, adică să te duci des la casa aia de vacanță, nu o ții și te duci de 2 ori pe an. Deci noi vom merge cam de 3 luni din 12 acolo. 2. Să o închiriezi, dar de preferat, asta cu Airbnb, Booking, s-ar putea să ai surprize. Să ai un anturaj de oameni în care ai încredere, buni, cu putere de cumpărare, care să-l închirieze. Și atunci avem asta. Și 3. Chiria o să o investim la bursă. Ca să o dublăm în 10 ani. Și atunci, dacă mi-adun toate sumele astea 3, deci uzufructul, chiria și chiria dublată la bursă și raportez la prețul apartamentului, obținem 20% pe an. Eu niciodată nu o să investesc în ceva care nu îmi generează 10% pe an. Imobiliarele clasice, deci nu cele cu casă de vacanță, generează cam 5% din chirie. Iar din preț, din creșterea prețului, nu te poți aștepta la mai mult de 2-3% în medie pe an, pe termen foarte lung. Sigur că poți să speculezi, să cumperi acum și să vinzi în 3 ani și 5 ani și să prinzi un episod bun. De exemplu, în ultimii 5 ani, imobiliarele au crescut în medie cu 50%. Dar în ultimii 5 ani, BVB-ul a crescut cu 400%. Și în medie, dacă vei face un calcul, vei vedea că piața de capital, acțiunile, îți dau un randament cam de 3 ori mai bun decât imobiliarele. Și e logic să fie așa, pentru că pe termen lung o cărămidă va fi mai veche. Dar o companie puternică sau un indice care are multe companii puternice o să fie mai profitabile, mai mari, mai competitive. Și de aceea nu investim în imobiliare și nu ne plac pentru că n-au cele 4 condiții esențiale, fără de care eu nu investesc în nimic. Primul este granularitate. Nu îmi place să investesc sume mari de bani într-un moment. Îmi place să investesc în fiecare săptămână sume mici de bani. Apoi este lichiditatea. Să o fac cu telefonul într-o oră. Nu vreau să mă chinui 6 luni să vând un activ, cum este un apartament, de exemplu, sau să-l cumpăr. Apoi taxele. Îmi place să plătesc, și subliniez, în mod legal, cât mai târziu, cât mai mici taxele.
Iar în piața de capital, taxele sunt doar taxa este 1% doar la exit. E fantastic. Și dacă nu faci exit că investești pentru viitorul copiilor 20 de ani, nu plătești taxe 20 de ani. Ce poate? Banii rămân la tine și se mulțesc. Nu pleacă la stat. Și atunci îmi plac activele pentru care plătesc taxe mici târziu. Și apoi randamentul. Vreau să obțin 10% ușor, fără risc mare. Riscul înseamnă deviație standard, volatilitate, amplitudinea creșterilor și scăderilor. Și atunci știu că criptomonedele pot să genereze randament mult peste 10%, dar la un risc foarte mare. Și indicatorul este randament pe unitate de risc și se cheamă Sharpe Ratio. Și o să vedeți că orice episod pe Bitcoin, pe orice criptomonedă vreți voi, pe orice interval calculat de măcar, atenție, 3 ani, nu o să-ți dea un Sharpe Ratio mai bun decât Bet Total Return. Pe mine nu mă interesează doar câștigul, mă interesează să înțeleg riscul, să-l înțeleg, să-l pot gestiona, să am instrumente și dacă reușesc să înțeleg riscul și să-l gestionez, randamentul vine ca un premiu, ca un bonus. Dar investitorii amatori sunt atrași, precum albina de floare, doar de randament, promisiunea de câștig, fără să înțeleagă riscul, să știe de unde vine, care sunt factorii determinanți ai prețului și ai valorii la o criptomonedă. Cum pot eu să-mi calculez la orice alt, activ speculativ ce se va întâmpla peste 3, 6, 12 luni? E foarte mult ghici. Nu poți să pui punctul pe ei pe o valoare precisă. Cât valorează Bitcoin? Cât valorează Elrond? Adică e foarte greu. Nu zic că nu pot fi folosite tactil, dar cum să mă pun eu în mașină cu familia și să am o destinație pe autostradă și acolo este fericirea la destinație. E viitorul copiilor. Uite, avem un portofoliu de investiții al cărui scop este să ne dubleze banii în 10 ani și să ne facem o casă din banii câștigați de banii noștri. Și să vină cineva să zic, dăm cheile, conduc eu în locul, tu treci în spate cu soția, cu copiii, te conduc eu de la București la Constanța. Și o să nu știu cine mi-a cheile, dacă are permis, dacă are... De asta mulți se duc pe mâna influencerilor, nu înțeleg, nu știu ce valoare au sau ce strategie au și surpriză apoi, intră în copac cu mașina. Deci n-am cum să nu pot să trăiesc viața așa, să mă culc bogat, să mă trezesc sărac. Când e vorba nu de bogăție sau sărăcie, când e vorba de viitorul familiei, de fericirea familiei, de stabilitatea familiei. De aceea, de exemplu, eu personal nu speculez bani pe acest activ și am spus-o public deseori și nu cred că e o modalitate prin care să îți securizezi viitorul familiei. Ok, tactil, 5% poți să te joci și ăsta e verbul. La bursă nu te joci, investești. Poți să încerci niște algoritmi, să vezi dacă poți să obții 50% sau să pierzi 40%. Dar cum să-i spun copilului la 18 ani, asta e, n-avem bani de studii, am riscat. Ziceai că e bine să diversificăm. Ai niște procente în minte în care spui asta, gândindu-mă, de exemplu, la fonduri mutuale, la indici bursieri, la ce ar mai fi, titluri de stat, nu știu, luăm în calcul, deci, din câte înțeleg, imobiliarele nu ne recomanzi din start, adică, sau cel puțin nu consider că poate să ne dea randamentul dorit, astfel încât să putem să ne atingem obiectivele respective. Eu cred că casa în care stai e suficient. La mediana vieții, 40-45 de ani, ar trebui să ajungi la punctul în care casa în care stai și mașina pe care o conduci să însemne o treime din avuția ta. Restul să fie un portofoliu de investiții. Imobiliarele nu-mi plac pentru că trebuie să pui o sumă mare de bani într-un moment, n-ai lichiditate, n-ai granularitate, taxele nu sunt mari, dar le plătești în fiecare an și nu am un randament intrinsec. Imobiliarele poate să-ți dea predictibil cam 6-7%. Chirie plus creșterea prețului. E greu de spus niște procente magice, cât să pui în acțiuni, obligațiuni. Eu am detaliat mult în cartea Banii în mișcare anumiți factori care, în funcție de vârstă, de durata de timp, se schimbă alocarea strategică. Dar ce pot să spun este că, în principiu, cu cât ești mai tânăr, adică dacă ai măcar 10 ani orizont investițional, de preferat acțiunile să fie majoritare. Deci inclusiv cei care au 50 de ani, din punctul meu de vedere, pot investi majoritar în acțiuni. Asta înseamnă peste 2/3.
Obligațiunile guvernamentale de-abia bat inflația pe medie. Adică oferă un 4% și inflația medie e 3 și ceva. Obligațiunile corporative sunt bune dacă știi să faci o analiză a companiei. Pentru că ele sunt one-off, adică nu poți să investești în fiecare zi în obligațiuni corporative la o companie. Se face o emisiune, atunci trebuie să subscrii. Și asta implică, eu am doctoratul pe analiză financiară, pe evaluare, adică da, Pe analiză. nu stau zi de zi să fac evaluări ale firmelor la bursă, că am și alte priorități în viață. Ia timp. Și atunci, obligațiunile corporative implică o cunoaștere, să știi să citești un prospect care are datele financiare ale companiei. Dar acțiunile nu implică să știi să faci evaluare. Dacă mergi pe indici bursieri lună de lună, an de an, pe 10 ani, leu, dolar și euro, deci leu cam 40%, dolar, cred mai mult în dolar decât în euro, 40% și euro 20%, Bet Total Return, S&P 500 și Stocks 500, lumea zice ia și ceva MSCI, Morgan Stanley Capital Index, Emerging Markets, ca să ai expunere globală. Păi alea 500 din S&P sunt companii care sunt peste tot în lume. Prin ele ai expunere globală. Și atunci, dacă ai investiții în acțiuni, în aceste ponderi, pe niște indici, calculați voi retroactiv să vedeți că obțineți cam 11% în medie, de fapt, pe ultimul deceniu. Și dacă vreți să mă duc pe ultimul secol, la S&P 500 te duci cam pe 9% mediu pe an. Iar inflația medie pe dolar e cam 2,5%. Deci faci 6,5% lejer, ceea ce înseamnă dublarea banilor în 10 ani. Și unii spun, bă, mergi ca broasca țestoasă, 10% pe an, hai că zic un sprint, să facem 30% în 3 luni. Eu nu pierd 20%. Nu mă interesează ce aș putea să pierd. Mă interesează ce am de câștigat. Dacă fac 10% pe an, mi-e suficient. Și de aceea, ca să nu cazi pradă tentațiilor, trebuie să fii foarte bine structurat, să știi ce vrei, să pleci de la obiectiv. Că lumea economisește într-o găleată bani pentru nevoi generale, să am bani pentru zile mai negre. Și asta nu e o emoție puternică să se lupte cu alte emoții care apar zi de zi. Și eu cred că ar trebui să fii ceva de genul obiectiv 1, suma economisită 1, strategia 1. Obiectiv 2, suma economisită 2, strategia 2. Obiectiv 3, suma economisită 3, strategia 3. Și suma economisită e foarte simplu de calculat. E PMT în Excel. Că dacă ai 5 variabile de time value of money, present value, future value, timp, anuitatea lunară și randamentul, zi-mi 4 și ți-o spun pe a 5-a. Și în cazul de față, dacă tu îmi spui 500.000 peste 15 ani, trebuie, la un randament de 10%, trebuie să economisești 1206 timp de 15 ani și dacă economiile acelea le investești la 10% pe an, vei ajunge la 500.000. Dar ce este interesant este că dacă înmulțiți 1206, ia să facem, 1206, economii lunare, ori 12 luni, ori 15 ani, vei obține 217.080, care din 500.000 înseamnă 43%. Deci diferența de 57% e obținută de banii câștigați de banii tăi. Ăsta a fost obiectivul meu la 23 de ani. Am început să investesc la 25, dar m-am gândit la chestia asta la 23 de ani. Vreau să fiu independent financiar. Și pentru mine a fost setată această independență la 4.000 de euro pe lună. Adică mi-am propus și am început să investesc la 25 de ani, de maniera în care am zis în 15 ani aș vrea să am un portofoliu de 500.000 de euro care la randament de 10% pe an să genereze 50.000 de euro în medie pe 5 ani trasată, calculată pe un episod trasabil de 5 ani, 50.000 de euro pe an din randament, care împărțit la 12 luni înseamnă 4.000 de euro pe lună. Și acesta a fost nivelul pe care mi l-am dorit al independenței financiare la nivelul, sau pentru viitoarea familie. Nu aveam familie atunci. Dar odată ce s-a stabilit un obiectiv, știi și suma și poți să ai o proiecție. Eu atunci câștigam 800 de euro. Cum economiseam 1206? Nu economiseam. Dar ideea este, dacă crezi în tine și ești ambițios, știi că vei lupta ca să câștigi mai mult și vei compensa. Și au fost ani în care am economisit mult mai puțin decât 1206, alții în care am economisit mult mai mult. Și trece un an și îți faci încă o dată PMT și vezi cât rezultă. Și dacă trece un an și pui din nou formula,
PMT 10% împărțit la 12, timpul, după un an ai 14 ani ori 12 luni. Present value, cât ai apucat să economisești în primul an, future value 500.000. Și îți dă mai mult decât 1206, înseamnă că pierzi lupta cu timpul. Adică ți-ai propus un obiectiv și ca să ajungi de la București la Constanța în 2 ore și jumătate, trebuie să mergi pe autostradă cu 130 la oră. Dacă tu mergi cu 80 la oră, nu o să mai faci în 2 ore și jumătate, o să faci în 3 ore. Și atunci îți dai seama că trece timpul și tu nu generezi suficient fie sumă economisită, fie randament ca să îți atingi obiectivul. Și atunci toate derivă din asta. Dacă ai obiectiv, dar nu să economisești la găleată și să investești la găleată pentru obiective diferite și generaliste în viață. Pentru viitorul copiilor. Ce înseamnă asta? Nu. La 18 ani, 100.000 de euro. Și atunci ai timp și sumă. Și pentru că știi timpul și suma viitoare, poți să calculezi suma necesară de economisit. Și atunci ai un buget de planificare financiară în familie, știi cât să economisești. Și pentru că știi că e un orizont fix, știi și ce instrument să folosești și cum să investești ca să-ți atingi obiectivul. Și atunci ai ajuns la simplitate. Și fericirea e simplă. Că dacă azi îmi zice vecinul că am pus în nu știu ce criptomonedă, pune și tu că am făcut 30%, mâine vine unul și spune am investit într-un startup de tehnologie și am făcut... Uite, e ok asta pe startup-uri, în platforme de crowdfunding, cum e Seedblink sau Ronin. Dar ideea e să o faci foarte diversificat și să înțelegi business model și concurența și piața acelor companii, valoarea adăugată, cu ce se diferențiază. Și atunci poți să faci și genul ăsta de investiții, dar trebuie să le faci de o manieră în care să ai diversificare, doar așa poți să reduci riscul. Și tactil, astea, startup-urile, cripto, metale prețioase, toate astea sunt tactile. Nu pui toți banii familiei în așa ceva. Pui 5%, 10%. Grosul trebuie să fie ca mersul pe autostradă, strategie. De-aia se cheamă alocare strategică a activelor. Și pentru noi e foarte simplu. Când avem obiective perpetue, punem un indice bursier. Când avem obiective fixe, punem un orizont fix, în funcție de orizont. De exemplu, vrem să începem o afacere, farmacie, veterinară, clinică. Pe zona asta este soția. Știm suma, știm orizontul, e fix. Mergem pe fonduri mutuale, orizont fix. Avem o sumă de bani, puteam să ridicăm o casă de 500.000 de euro cu banii jos. De ce să blocăm banii 500.000 când avem un copil și stăm într-un apartament de 3 camere, peste 100 de metri pătrați, avem tot ce ne trebuie. Zonă bună, rezidențial, locuri de parcare la subsol, pentru o dorință? N-avem nevoie. Ne dorim, da, dar n-avem nevoie. Atunci ce facem? Investim aia 500.000, să-i dublăm în 10 ani și o să ne mutăm la casă când banii generați de banii noștri o să ne plătească casa. Și, în general, confortul în viață trebuie plătit din randament, nu din muncă și datorii. Adică când am crescut de la garsonieră la 2 camere, rata la bancă a crescut cu 100 de euro. Nu i-am plătit eu. Am făcut un portofoliu de 12.000 de euro, care la randament de 10% mi-a generat 1.200 de euro pe an. Adică 100 de euro pe lună. Și numai după ce banii câștigați de banii mei mi-au plătit surplusul la rata la bancă, am trecut de la garsonieră la 2 camere. Adică prioritatea noastră în viață cred că ar trebui să fie să ne atingem obiectivele. Și pe măsură ce veniturile cresc, să rămânem un an, 2 acolo cu cheltuielile. Adică să încercăm să facem o economisire suplimentară mai mare. Să investim în active care să producă mai mult, să ne înmulțim avuția și talanții și să ne creștem apoi confortul, numai după ce banii câștigați de banii noștri ne plătesc acel confort. Un alt exemplu. La 30 de ani am vrut să mă premiez. După 10 ani de experiență în COFAS eram deja director general de la 27 de ani. Dar am zis la 30 de ani să-mi cumpăr un SUV. Îmi plac mașinile mari. Aveam 100.000 de euro cash. Aveam deja o mașină plătită de COFAS ca director. O mașină bună, o Mazda 6 l-aveam aceea. Apoi mi-am înlocuit-o cu un Passat Volkswagen. Am zis, pentru ce? Pentru o dorință. De ce să nu dublez eu banii aia 100.000 și să-mi cumpăr la 40 de ani o mașină cumpărată din banii câștigați de banii mei? Că lumea zice, păi și dacă mori, mănâncă prăjitura, ia SUV-ul, bucură-te de viață. Sunt convins că dacă mi se întâmplă așa ceva până la 40 de ani și nu o să apuc să conduc un SUV, nu o să zic, bă, ce viață tristă, n-am condus un SUV. Nu, gândul meu o să fie, Ianis, copilul nostru, oare când va ajunge la majorat, soția îl va putea sprijini pentru că eu nu mai sunt aici.
Astea sunt prioritățile în viață, nu să conduci. O să conduc, uite, la 40 de ani, sunt deja acolo aproape. Să poți să-ți iei un test drive, nu? Discutăm și despre mașini, dar eu cred că merit după 10 ani de răbdare și amânarea recompensei, dar în general mașinile sunt o cheltuială proastă. În principiu, dacă vrei să intrăm în zona asta, poți să detaliez, dar aș merge foarte mult pe ideea ca principiu, de totul să plece de la nevoie. Băi, am nevoie de mașină. Îmi place tare mult ce ai spus în ultima parte și trebuie să cântărești tot timpul care e nevoia, care e dorința. Sau, nu știu, vrei să cumperi ceva, e o nevoie sau o dorință. Și, practic, cumva poți să-ți răspunzi foarte rapid dacă merită să investești, mă rog, să faci, dacă e de fapt o dorință, cu siguranță e o cheltuială, nu o investiție. Deci dacă faci sau nu respectiva cheltuială. Foarte, foarte fain. Mulțumesc pentru toate sfaturile de investiții. Ar putea să mai avem întrebări, dar cred că mai bine le luăm la sfârșit. Aș vrea un pic să te întreb, am deseori discuții cu colegii și în special cu cei mai tineri care la 25 de ani se întreabă ce să fac, să iau un credit pentru un imobil în care să locuiesc sau să mai stau un pic să economisesc, să strâng o sumă mai mare de bani și te-aș ruga, după ce începem să vorbim de asta, să-mi spui și care crezi tu că este plaja în care merită să rambursăm anticipat, pentru că știu că ai niște calcule în care până la un anumit termen merită să rambursezi, iar mai târziu mai bine investești banii respectivi. Deci, casa în care locuim. Eu am greșit. La 20 de ani am luat o garsonieră pe credit pentru că venise sora mea din Constanța în București, am fost dați afară 2 episoade neplăcute, eliberați în 3 zile că am vândut apartamentul, vine noul proprietar, trebuie să eliberați. Deci lucruri urâte și asta ne-a împins la 20 de ani, deși eram olimpic la matematică, școala nu m-a învățat cât valorează un imobil de real estate. Da, olimpic la matematică, nu știam cum să calculez. Am luat un credit, o garsonieră. Dacă m-aș întoarce, n-aș mai face chestia asta. Și în general, cred că până la 30 de ani sau până să întemeiezi o familie, în principiu ar trebui să investești maxim în tine, niciodată să blochezi bani în cărămizi. Adică poți să stai în chirie foarte lejer, flexibil, nu văd de ce să te grăbești să-ți cumperi o casă. În general, în viață, totuși e bine să fii proprietar pe casa în care stai, dar nu în orice condiții. Financiar vorbind, nu în orice condiții. Sunt 3 condiții. În primul rând, când vei lua această decizie și dacă n-ai banii și iei un credit, rata la bancă să nu depășească 25% din venitul lunar. Știu că BNR și regulamentul ne lasă până la 40%, dar acela e gradul maxim de îndatorare. N-ar trebui să folosim toată capacitatea de îndatorare pentru o singură nevoie. Ar trebui să avem 25% pentru rata la creditul ipotecar, 10% pentru mașină sau nevoi personale și 5% buffer nefolosit. Al doilea ar fi să stai în casa pe care ți-o permiți. Și aici reperul este venitul familiei pe 5 ani minus 20%. Poate par cifre din așa subiective, dar formule subiective. Eu le explic în cartea Banii în Mișcare care este logica și cum se leagă toate între ele. O familie care obține, nu știu, un venit de 20.000 de euro pe an, 5 ani 100.000 minus 20% înseamnă 80.000. Asta e casa pe care ar trebui prețul să nu depășească acest reper. Dacă un apartament se închiriază cu 500 de euro, el valorează chiria pe 15 ani 90.000 minus 20% 72.000. Ai valoarea. Cam ăla e prețul și la Cluj acum în perioada asta. Da, pentru toaletă sau pentru o toaletă dintr-o garsonieră. Terenul din... Deci Cluj e cel mai scump, e absolut fantastic ce se întâmplă. Pot să înțeleg niște pusee de cerere și ofertă, că a crescut foarte mult demografic și oferta n-a ținut pasul și s-au scumpit, dar să-ți recuperezi banii din chirie în 32 de ani în Cluj mi se pare absolut aberant. Deci în imobiliare, dacă nu-ți recuperezi banii în 15 ani, prețul e nejustificat. Ori e prea mare, ori e chiria prea mică, ori e prețul prea mare. Dar chiria, raportat la salariul mediu din România, chiria înseamnă aproape jumătate. Deci nu cred că e o problemă de chirie mică, că n-ai putere de cumpărare pentru o chirie mai mare. Problema cred că prețurile sunt mari. Și cu cât mai multă lume își pune aceste probleme,
Cred că și cererea e mai educată și oferta se va alinia la cerere. Prețul e în România în medie dublu față de costul de construcție. În Cluj e cam aproape triplu. Dezvoltatorii zic că dacă construiesc cu 1000 și vând cu 2000, fac 1000 profit la 2000, ceea ce înseamnă 50% și blocul durează 3 ani și fac pe an cam 16% și zic că cât să facem mai puțin de 16%. Da, e un calcul manipulator. Că ăsta e la cifra de afaceri, nu e la capitalul investit. Eu am acces la toate financiarele tuturor companiilor din România. Prin Cofas, cea mai mare agenție de rating, evaluăm companii, cam 100.000 pe an. Și m-am uitat la bilanțul dezvoltatorilor. Ei vin cu capital propriu 20%, 80% împrumut. Deci aduc 200, iau împrumut 800 ca să finanțeze active care la costul de construcție, că așa se înregistrează în bilanț, sunt 1000. Dar le vând în P&L, contul de profit și pierdere, la 2000, cu profit de 1000. Păi ei cât au investit? 200 capital propriu. Ce profit fac? 1000. Deci au un randament pe capitalul investit de 500%. Înțelegeți? E fantastic. Eu când am decis pasul, adică când am luat apartamentul de 3 camere într-un final la 180.000, când se construia era 300.000. 6 ani de zile am stat în discuții până l-am luat. Și aveam deja în același bloc un apartament de 2 camere, luat la 110.000, se vindea la 250 când se construia. Și au venit părinții în acela de 2 camere și noi ne-am mutat 3 etaje mai jos în acela de 3 camere. Dar i-am spus, nu valorează, că ăsta se închiriază cu 1500 de euro, cum să-mi cer 300.000 pe el? Și am zis, aștept. Dacă vine un rus cu banii și îl ia, asta e. Găsesc în altă parte, nu e o tragedie. Nu e ultimul apartament din lume. Dar am așteptat până când prețul s-a dus și nu valora 180, dar valora cam 150. Dar de ce am dat 20% peste? Datorită părinților în bloc, pe lângă avantajul emoțional de a fi alături de ei oricând în câteva secunde, copiii cu cine? Adică o bonă pe an la 2 copii în 4 ani te costă 60.000 de euro. Și atunci când plătești prețul peste valoare, trebuie să-ți dea ceva la schimb. Nu o faci din prostie sau indiferență. De ce plătesc mai mult decât valorează? E zona bună, sunt școli bune, e parc vis-a-vis, că stăm în Floreasca, la Cutei, e parcul Circului, avem supermarketuri, avem zona de business, avem zona socială, avem aeroport, avem metrou, avem școli bune, grădinițe, școli, cele mai bune licee din București, acolo sunt școli și așa mai departe. Și părinții că sunt aproape, deci îți faci niște elemente de valoare. Adică valoarea unei proprietăți în care vrei să-ți petreci viața cu familia sau o perioadă din viață, nu e una doar financiară. Și atunci, sigur că aceste elemente, un cartier cu criminalitate scăzută, vecini buni de calitate, etc., se vor resimți în preț. Dar nu poate să fie dublu. Adică ăla valorează 150, dar era 300. Ok, un 20-30%, dar nu mai mult. Știi cumva dacă e un trend românesc ăsta de supracreșterea prețului sau se întâmplă și în Europa? Aici industria folosește un indicator care e foarte înșelător și zice că în România accesibilitatea imobiliarelor e cea mai bună. Adică numărul de luni pe care trebuie să le muncim ca să cumpărăm un metru pătrat. Și față de alte capitale europene, totuși imobiliare în România sunt mai accesibile, dar n-ai nicio legătură cu valoarea. Faptul că ne permitem nu înseamnă că trebuie să cumpărăm rahaturi supraevaluate doar că ne permitem. Deci una este accesibilitatea și se judecă în termen de putere de cumpărare, deci salariu față de preț, și atunci poți să compari cu alte capitale, dar ce mă interesează este valoarea. Și aparent paradoxal pentru unii, înțeleg, dar nu vor să recunoască ăștia din industrie, deși avem accesibilitatea cea mai bună față de multe capitale europene, investiția e cea mai proastă. De ce? Pentru că chiria raportată la preț e foarte scăzută. Ceea ce în Europa, ok, sunt mult mai scumpe, dar și chiriile sunt mult mai mari. Că îi zic că în Elveția trebuie să muncești 8 luni, în România 2 luni ca să cumperi un metru pătrat. Da, chiria acolo e 4.000-5.000 de euro. Și atunci randamentul oferit de imobiliare din România e cel mai prost din Europa, deși accesibilitatea e cea mai bună. Înțelegeți diferența? Atunci cumperi când prețul e egal cu valoare sau prețul nu e mult peste valoare.
nu că îți permiți. Că dacă ai un salariu foarte mare, te duci la bancă și zici, la cât credit mă încadrez? 300.000. Și ce, mă duc să-mi cumpăr o garsonieră de 300.000 că îmi permit? N-ai legătură accesibilitatea cu valoarea. Și de aceea, chiar dacă nu cumperi o proprietate ca să o oferi spre închiriere și vrei să stai cu familia, trebuie să fii conștient de valoare. Pentru că altfel dai un preț și nu știi cu ce să-l compari. E stupid. Și de aceea, valoarea te ajută ca să înțelegi supraprețul. Și supraprețul trebuie să fie justificat de ceva. Realitatea, din păcate, mai ales într-un oraș cum este Cluj, este că dacă vrei să aplici cele 3 criterii, s-ar putea să nu găsești. Și atunci lumea cade în altă capcană de logică financiară. De ce să stau în chirie, să dau 500 de euro, nu rămân cu nimica, iau credit, dau 500 de euro la bancă, dar măcar rămân cu ceva. Logica e corectă pe termen lung, dar pe termen scurt e foarte greșită. Că dacă ai luat un credit ipotecar, în primii 3 ani, 95% din plată se duce la dobândă. Oricum banii nu rămân la tine. Deci dacă rămâi în chirie 3 ani, banii se duc la proprietarul apartamentului, dacă iei credit, banii se duc la bancă, în dobândă. Ceea ce vreau să spun este că întotdeauna avem timp să căutăm cea mai bună variantă. Și nu trebuie să ne grăbim și trebuie să avem în minte cele 3 criterii. Și dacă ar fi să renunțăm la unul din cele 3, este ăsta cu prețul. Că dacă nu găsești, asta e și vrei să te muți că ai nevoie, că, nu știu, au venit copiii mai mulți în familie, a născut soția și e o nevoie, nu e o dorință, atunci te forțează momentul și viața să faci pasul, dar trebuie să-ți permiți. Ce înseamnă celelalte 2 criterii. Rata la bancă să nu se mai mult de 25% din venitul lunar și venitul familiei pe 5 ani minus 20% să te încadrezi. Că asta înseamnă că îți permiți să cumperi la prețul scump din piață, pentru că oricum altceva nu găsești la prețul corect din piață. Sau poate mai aștepți 2-3 ani, că e același lucru dacă stai în chirie 3 ani cu situația de a cumpăra pe credit acum. Și atunci, dacă vezi că sunt nesimțit de supradimensionate, poate mai aștepți 3 ani pentru o eventuală corecție. Oricum, eu consider că chestia asta trebuie să se normalizeze la un moment dat. Nu poate să continue la nesfârșit. E absolut nesusținută de fundamente financiare. Să cumperi ceva, orice activ valorează câți bani generează. Un activ care generează puțin bani nu e valoros. Un bloc rezidențial de lux cu obiecte de materiale de construcții de lux construit în câmp nu valorează nimic. De ce? Că nu ți-l închiriază nimeni. Chiar dacă costul de construcție pe metru pătrat e 3.000 de euro. Că au pus marmură de nu știu unde, e polit cu aur. Nu valorează nimic, că nu-l închiriază nimeni. Deci, un Ferrari folosit la Uber nu valorează nimic. Pentru că nu generează cash flow. O companie e valoroasă când generează mult profit, EBITDA. Un apartament e valoros când generează multă chirie. Și trebuie să fie prețul justificat de chiria pe 15 ani. În Cluj durează 32 de ani. E fantastic. Și eu cred că se va normaliza chestia asta la un moment dat. Nu știu când, dar... Statistic vorbind, în ultimii ani, cu creșterea dobânzilor și, mă rog, în care deja vedem alternative în care să investim mai bune, cu randament mai bun decât imobiliare, au scăzut vânzările de imobile. Și acum cred că deja se simte un pic de stagnare, din câte înțeleg. Întrebarea ce o să fie anul viitor? Sau dacă... Când ești într-o discuție cu un dezvoltator, uite-te pe 2 indicatori financiari. Ce profit face și cât de îndatorat e. Dacă face profit mare și are multe datorii, va lăsa din preț. Faptul că spune că nu o să las din preț, le oferi pe închiriere mai bine, nu își permite, e un blaf. Adică și datele astea sunt absolut foarte rapid de obținut. Adică și pe M-Finanțe, dacă intri și pui cuiul, obții datorii și profitul. Dacă vrei ceva mai relevant, adică marja brută, adică diferența dintre costul de construcție, materii prime, materiale, salarii și cifra de afaceri, trebuie un raport cu date financiare mai extinse. Dacă cauți pe Google rapoarte de credit companii, o să găsești. Cofas are InfoQuick, CaseFin, termene, ICAP. Vei găsi rapoarte. Și costă 5 lei să vezi datele financiare extinse și să vezi pe ultimii 5 ani care este marja lor. Că acum imediat au împins articole manipulatoare în presă. Grăbiți-vă, luați acum că crește TVA-ul cu 5%. O să crească prețul. Eu nu cred că o să crească prețul, chiar dacă crește TVA, pentru că nu e putere de cumpărare. Și lumea la dobânzile care nu se încadrează.
Ar vrea ei să transpună în prețul final creșterea de TVA. Dacă când a scăzut TVA-ul de la 19 la 5, n-au scăzut prețul. Și au dat vina pe scumpirea materiilor prime. Dar dacă ai acces la date, și am explicat la Digi24, costul cu materia primă în prețul final de vânzare e 30%. Restul sunt salarii teren până la 50%. Diferența e profitul lor. Cât s-au scumpit materiile prime? 70%. Deci 30 ori 70 înseamnă 21% din prețul de final de vânzare. Construiești un bloc în 3 ani, deci pe an cât e? 7%. De ce au egalizat de la 19 la 5, care înseamnă 14%, cu 7% șocul care trebuia transpus în preț doar din cauza scumpirii materiilor prime? Pentru că au putut, că piața nu e transparentă și cererea nu este educată. Că dacă te duci la negociere, cum am dus eu 6 ani la acel apartament și îi spuneam: băi, tu faci super profit, nu e justificat și nu e prețul față de chirie, nu e justificat, mi-a zis: bine, lasă că sunt alții care sunt la coadă, care nu pun întrebările astea pe care mi le pui tu, Guda. Ok. Bine, după un an a fost un blaf, că n-a venit nimeni. Dar când a construit complexul de case de la Teodor Paledi la intrare în București dinspre autostrada Șoarelui și știam tot ce face, i-am zis: mă uit pe cash flow-ul tău, dezvoltatorului, ai o problemă de bani. Profitul tău a scăzut, ești îndatorat, l-ai ținut 6 ani de zile blocat, nu l-ai închiriat. Știi că dacă băgai banii aia la bursă, îi dublai? Și n-ai vrut să-mi lași de la 300 la 150 cât ți-am cerut? Și după un an zicea 280, după aia 260, după aia 240. Se oprise la 220, că sub nivelul ăsta nu. Și ce ai făcut? 6 ani ai rămas cu el blocat. Puteai să dublezi. Mi vedeai cu 150, îi investeai și făceai 300. Așa ce ai făcut? Și atunci zici: hai, ia-l cu 180 și îți dau și 2 locuri de parcare. Și l-am luat. Și dacă venea un rus cu sacoșa și îl lua, asta e, se întâmplă. Plecau și părinții din bloc, îl vindeam și mergeam în altă parte. Ca să fiu noi makedonii, mergem în gașcă peste tot. Și veneau și părinți, găseam, adică tot trebuie să ai răbdare în viață și să nu tratezi orice chestie ca pe o chestie. Și fie că e succes, fie că e eșec, oportunitate unică în viață, profit acum. Vrăjeală, nu există. Mereu sunt oportunități. Trebuie doar să ai răbdare, să știi ce vrei și să gândești simplu. Eu am doctorat în analiză financiară, am făcut CFA, poate știți, Certified Financial Analyst, cel mai dur certificat la nivel global. MBA la Sheffield. Pot să evaluez companii, dar prefer să le fac pe firmele mele de consultanță, să iau mulți bani de la antreprenori care vor să-și vândă afacerile, decât să stau în fiecare zi la butoane, să descoperi diamante listate la bursă, adică companii valoroase cu preț mic, ca să ce? Să n-am timp să fac sport, să mă duc la bazin, să n-am timp să stau cu Ianis, să mă joc, să schimb Pampers-ul, să n-am timp să stau cu soția, să mergem la teatru cu prietenii? Păi viața are 7 laturi, n-are doar bani. Să cumpăr ieftin, să vând scump, să fac randament maxim. Și ce? Viața are și carieră și familie. Viața are și sănătate și intelectual. Când mai am timp să citesc o carte? Viața are și financiar și spiritual. Când mai am timp să mă cunosc pe mine, să stau cu un preot de vorbă, un psiholog. Că dacă nu te cunoști și nu știi viciile, o să faci bani în viață și o să ți le descoperi. Și o să pună stăpânire pe tine. Viața are și partea socială. Nu doar bani. Atunci, cred că e important să fim echilibrați, să nu stăm toată ziua pe tastatură, să evaluăm companii la bursă, să le depistăm pe alea ieftin sau să speculăm criptomonede, să pulseze inima. Fericirea e atât de simplă și eu o simt. În familia noastră o simțim. Suntem foarte relaxați și mergem pe autostradă, pe pilot automat și ne bucurăm de prezent. Că dacă mereu am tumultul ăsta, a căzut Bitcoin, a crescut aia, am băgat bani acolo, aia, emoții, firma asta, am făcut o analiză și este foarte valoroasă și prețul la bursă e mic. Și am pus mulți bani într-un moment într-o companie. De ce? Supraîncredere. Eu am dreptate, piețele se înșeală. Și uite mă, că trece o lună și scade și mai mult prețul. Și devii frustrat și zici: uite mă, ai naibii, vând acțiunile unei companii care e foarte valoroasă și pentru că este overflow pe ofertă, se vinde mult, scade prețul. Și apar frustrări. Că ai pus mulți bani într-un moment pe efect de supraîncredere. Am stat 5 ore și am evaluat compania asta, mi-am dat seama, este un chilipic și am pus mulți bani într-un moment. Asta e ruletă. De ce? Nu că te-ai înșelat tu. Că piețele sunt emoționale.
Și atunci nu te crede mai deștept decât piețele. Că ca să-i dovedești că ești mai deștept, o să stai nopțile pe calculator să faci cash flow și discounted cash flow, să determini valoarea ca să pui mulți bani într-un moment, ca să faci chilipiri, 20%. Eu prefer 10%, dar vreau să fac și sport, să mă duc și la teatru, să stau cu soția, cu prietenii, să invităm, să gătim acasă. Dacă mă urmăriți pe Facebook, îmi place să gătesc. Gătesc foarte mult. Acum am cumpărat la Constanța, dar fac 20% pe an, randamentul uzufruct plus chirie plus investită la bursă, să aleg dimineața pe plajă, să stau să vedem răsăritul cu soția, cu Iani, să joc fotbal cu el. Sunt fan Faru, sunt rudă cu consultantul domnului Hagi și îmi place, mă duc acolo la meciuri, să mergem cu băieții, să ne distrăm. Ce să fac? Toată ziua să stau în fața unui calculator să mă îmbogățesc repede. În general, cine vrea să se îmbogățească repede, ori se îmbolnăvește, ori rămâne sărac toată viața. Spune-mi, te rog, în ultima perioadă, un subiect care a fost pe buzele tuturor, mai ales la noi în companiile de software, la programatori, era de pilonul 2. După cum știi, by default, te-aș întreba dacă am primit facilitatea să plătim pilonul 2 sau nu. Cum vezi? E o facilitate că nu plătim pilonul 2 și avem opțiune doar să o plătim? Eu în mărul trăvit. Au eliminat aia cu impozit zero de la 10.000 în sus și cu stânga au eliminat asta și cu dreapta au dat opțiunea să nu mai contribuie la pilonul 2. Dar, vedeți, angajații își vor plăti păstrarea salariului net din banii lor. Pentru că ca să-și păstreze salariul net, trebuie să crească brutul, că altfel se aplică 10% impozit pe venit, dacă pe componenta, dacă am înțeles corect, ce depășește doar 10.000 brut. Da. Și atunci e un efort pentru angajator și un efort mare dacă salariile, sunt mulți angajați cu multe salarii care depășesc acest prag. Și atunci apare tentația să zici, ok, îți păstrez salariul net, pentru asta angajatorul trebuie să dea mai mulți bani, dar voi compensa pe partea cealaltă prin faptul că nu-ți mai contribuie la pilonul 2. Dar când se întâmplă chestia asta, practic, angajații își plătesc păstrarea salariului net, renunțând la o pensie privată din viitor, pilonul 2. Problema nu e foarte tragică, că oricum contribuiam puțin la pilonul 2. Doar 3,75% din salariul brut. Și de anul viitor 4,75%. Oricum nu e suficient pilonul 2 ca să avem o pensie privată liniștită. Deci eu cred că oricum nu deteriorează masiv pensia. Problema este alta. Că în sine pilonul 1 nu e sustenabil, că sunt acum 4 milioane de angajați în privat, 5 milioane de pensionari plus 1,2 milioane angajați în sectorul public. Proiecția demografică ne spune că în 2040, de exemplu, o să fie 6 milioane de pensionari, că o să înceapă foarte mult să iasă la pensie după 2030. În anii 70, Ceaușescu a interzis avortul, s-au născut 450.000 de copii în medie pe an. Acum se nasc 180.000. Ca să faceți o comparație. În al doilea război mondial se nășteau 500.000 de copii și toți bărbații erau pe front. Deci, sunt foarte puțini copii nou născuți care o să devină angajați în viitor, cine știe câți mai rămân în România, care să contribuie. Și sistemul ăsta de pensie intergenerație, eu plătesc acum contribuții pentru bunica mea și sper eu că când o să ies eu la pensie o să vină un puștan născut acum, peste 20 de ani o să lucreze. Sunt prea puțini copii și nu mai e sustenabil. De aceea, astăzi când te retragi, adică când te pensionezi, pilonul 1 îți dă cam 75% din ultimul salariu. Rata de înlocuire, pensie pilonul 1 versus ultimul salariu e 75%. Deci pierzi 25%. După 2040 o să pierzi vreo 60%. Deci rata de înlocuire va fi 40%. Și nu vei putea compensa cu pilonul 2, care e prea mic. Singura soluție e pilonul 3. Și lumea spune, dar de ce să nu fac investiții la bursă, să fac un randament mai mare de 10% pentru pensia mea? Pentru că nu e instrumentul potrivit. De asta zic, scuză-mă puțin că mai am un minut aici. De asta zic, degeaba e un ciocan bun ca să bați cuie dacă ți-l dau și tu speli geamul cu ciocanul. Înțelegeți ce zic? Adică investiți cu instrumentul potrivit pentru obiectivul potrivit. Nu există o strategie mai bună ca structură a instrumentului decât pilonul 3 pentru pensie privată.
Nu cunosc foarte, adică cunosc. Pilonul 3 practic e cam același lucru cu pilonul E fix 2. ca pilonul 2, doar că e opțional și poți să contribui cât vrei tu. Și întrebarea e tot la când ești la pensie poți să beneficiezi sau poți să stabilești tu anii cât contribui? De Ai la o 60 limită de acolo? ani, pilonul 2 e de la 65, pilonul 3 e de la 60 De de la ani. 60. Condiția este să contribui minimum 10 ani. Pe când la pilonul 2 și pilonul 1 e 35 de ani. Deci un pic mai flexibil. Cheia este să contribui cât mai devreme în viață. Și ca să înțelegeți puterea timp a banului, vă dau două exemple. Dacă te apuci de la 25 de ani, nu prea mai sunt aici prin sală orientativ așa, pare, dacă ai idee, că e valabil și la 35 de ani, nu la fel de mult, dar proporționalitatea oarecum se păstrează. Deci, dacă te apuci la 25 de ani să pui pentru pensie până la 35 de ani, doar 10 ani din viața ta, câte 2000 de euro pe an. Deci ai pus 10 ani, ori 2000, vine 20.000. Și de la 36 de ani nu mai economisești deloc pentru pensie. Asta e situația A. Situația B, te apuci de la 36 de ani să pui 2000 de euro până la 65 de ani, înseamnă 30 de ani, ori 2000 de euro înseamnă 60.000 de euro. Deci te chinui de 3 ori mai mult timp, bani, la 65 de ani, în situația B, o să ai mai puțin bani cu 50% decât în situația A. O să ai 230.000, în situația A o să ai 320.000. De ce? Pentru că ăia din situația A au avut mai mult timp să crească. Calculați în Excel, am făcut-o, am prezentat-o la Banii în Mișcare, de aceea zic, timpul e cel mai bun prieten al investițiilor. Faceți-o cât mai devreme. Aveți 30 de ani, ok, aveți 35, ok. Vă veți dori la 45 să vă fie apucată la 35. Că acum zici, nu m-am apucat la 25, ok, dar e 35. Și ca să beneficiați de timp, adică ce înseamnă? Timpul să vă fie prieten, trebuie să investiți cât mai devreme în viață, cât mai lung. Ok, n-ai făcut-o la 25, poți să faci de la 35, poți să faci de la 40. Oricând, lumea zice, când să începem să investim și în ce să investim anul ăsta? Nu. Oricând e bine să investești și cea mai bună strategie de investiție este săptămână de săptămână, an de an, toată viața, în indici bursieri și fonduri mutuale. Dacă ai orizont fix, fonduri mutuale, dacă ai orizont perpetu, indici bursieri. Și când atunci, e vorba de pensie, pilonul 3, când e vorba de casă, v-am zis pragurile, și mașina nu e o investiție, e important, e o cheltuială care să nu te dea peste cap, să nu te ruineze. Și atunci dacă ne gândim la ce am discutat anterior, ce opțiuni de investiții avem, fonduri mutuale, indici bursieri, și ne gândim că pilonul 3 ne-ar da un randament undeva de parcă 7%, parcă am văzut? 7,4% în medie pe an pe ultimii 15 ani. Ar de fi când o s-a înființat. diversificare? Pot să mă gândesc la pensie și dacă investesc în indici bursieri, adică și... Da. Adică ar trebui să mă gândesc că și poate o diversificare, dar cu un procent mai mic din totalul investiției? E o diversificare foarte bună, în primul rând. În al doilea rând, nu curcați instrumentele și borcanele. Pensia e un borcan. Trebuie să o gândești în felul următor. Pleci de la coadă. Câți bani vreau eu la pensie? Și eu cu soția am zis 4.000 de euro pe lună. În putere de cumpărare reală. Adică ce fac azi cu 4.000, vreau și la 65 de ani să fac cu 4.000. Pleci de acolo. A doua întrebare este cât timp vrei 4.000 de euro pe lună? Și noi am zis 20 de ani. Apoi, având în vedere, și am zis de la 60 de ani până la 80 de ani, îți poți calcula dimensiunea portofoliului de care ai nevoie la 60 de ani ca să te hrănească 20 de ani cu 4.000 de euro. Folosim formula present value. Adică cât trebuie să am la 60 de ani present value, astfel încât future value să fie 0, că îmi consum tot portofoliul, payment-ul să fie 4.000, banii se investesc, am pus la 6% pe an, nu la 7,4 cât s-a obținut la pilonul 3 pe ultimii 15 ani. Și ce mai îmi trebuie? Timpul, 20 de ani ori 12 luni. Și vei obține present value. Și acum, dar present value e ăla de la 60 de ani. Și acum te duci în prezentul tău de astăzi. Câți ani ai? 30. Ok. Și apare întrebarea. Care e payment-ul? Cât trebuie să economisesc eu lună de lună? Deci pe mete, din ce? 6% randamentul pilonului 3 pus conservator împărțit la 12 luni. Timpul, pe dacă ai 30 de ani până la 60, 30 de ani ori 12 luni, present value 0, că n-ai nimic momentan pentru pensie, să zicem, și future value este present value de la 60 de ani. Înțelegeți? Că eu acum sunt în 2023, am 30 de ani. Peste 30 de ani va fi 2053.
Deci, acum sunt în prezent și future value este present value de la 2053. Sper că am explicat-o, dacă nu, în cartea Banii în Mișcare am și 50 de pagini despre pensii și asigurări, explic acolo în detaliu. Și pe site-ul digi24.ro. Nu e, mai zic de carte, dar eu tot ce donez, adică tot ce încasez ca drepturi de autor din cărți, donez. Pentru mine nu e... E sinteză. Aveți 350 de pagini, e pus totul acolo. De altfel și toate emisiunile sunt gratuite pe site-ul digi24.ro. O să aveți 7000 de minute, dar nu trebuie să le urmăriți pe toate. Căutați emisiunile cu titlul Pensii. Acolo explic și la tablă și cum fac eu la Banii în Mișcare. Și prin urmare... Concluzia este următoarea, că trebuie să economisești cam... Ne-a dat nouă că trebuie să punem cam 800 de euro pe lună cu soția. Eu am 38, ea are 34. Timp, mulțumim la fel. Timp în medie, deci noi avem 36 pe medie până la 60, deci timp de 24 de ani trebuie să punem 800 de euro pe lună ca să ajungem la un portofoliu care apoi ne poate hrăni 20 de ani 4.000 de euro pe lună. Și ca idee, pentru fiecare un leu primit, dat, 800 de euro, primim 4.000, deci de 5 ori mai mult. Și e fantastic că la pilonul 1 e aproape invers. Pentru că salariul mediu brut în România, mă refer în România, acum nu zic de IT sau de Cluj, este netul e 4500 ori 1,72. E 7740. Cât dăm la pilonul 1? 21,25%. Deci înmulțesc asta ori 0,2125, 1644 pe lună. Ori 35 de ani perioada minimă de cotizație, ori 12 luni, 690.000, 700.000. Și cât încasăm? 10 ani speranță medie de viață, ori 12 luni, ori 2000 de lei, pensia medie. 240.000. Deci la pilonul 1 dăm 700 și încasăm 240, de 3 ori mai prost. La pilonul 3 dăm o sumă care e de 4-5 ori. Acum depinde și de vârstă. Da? Că dacă te apuci la 50 de ani, nu o să fie atât de multiplu, atât de mare. Dar dacă te apuci măcar cu 30 de ani sau 20 de ani înainte, multiplul se poate duce până la 5. În cazul nostru e de 5 ori. Dacă te apuci la 20 ceva de ani să pui la pilonul 3, e de 6 ori jumătate. Și eu nu vreau să dau 100 de lei la pilonul 1 să primesc 30 de lei, eu vreau să dau 100 de lei și să primesc 500 de lei. Adică e de 15 ori mai bun pilonul privat 2 sau 3 decât pilonul 1. Dar în 2017 Dragnea ne mințea că e mai bun pilonul 1 și că îl va naționaliza pe ăla ca să aibă grijă de români. De fapt aveau nevoie disperată de bani ca să ce? Au scăzut taxele și au crescut salariile. Și crezi că o să fie riscul ăsta? Să mai apară încă o dată discuția asta de naționalizare? Păi acum sunt partide care zic taxe mai mici, români mai bogați. Mă rog. Și asta e Grecia 2.0. Adică faliment. Eu sper că extremiștii ăștia patrioți naționaliști anti-europeni să nu ia puterea, pentru că e foarte complicat. Și pentru pilonul 2, dar sincer din alte puncte mai aș avea o întrebare grave. concretă, să zic așa, legat de pilonul 2. Începând cu luna de noiembrie, sunt programator, mă trezesc cu 375 de lei în plus în cont. Întrebarea este să aplic, să contribui în continuare la pilonul 2 sau îi scot și bag în pilonul 3? Pune pilonul 3 pentru că pilonul 2 n-ai control, e decizie politică. Am înțeles. Mă gândeam și la procentul ăla de 10% de impozit pe care îl pierd dacă îi scot. Nu mai gândiți de doar ieftin, scump, taxe mici, taxe mari. Gândiți în termen de strategia care mi-atinge obiectivul. Eu când mă pun cu familia în mașină pe autostradă, vreau să ajung la Constanța. Și dacă ajung la Constanța, e ok. Chiar dacă am pus benzină mai scumpă sau... Pe mine mă interesează să fiu fericit. Adică asta înseamnă să-mi ating obiectivul. Nu să ajung cu 15 minute mai devreme sau... Pentru că dacă investești în indici bursieri, direct cu broker, și am un episod în care căutați Iancu Guda, acum aleg broker de investiții. Și e mai ieftin decât fonduri mutuale. Și face aplicare de indici. Și ajunge copilul la 18 ani să prăbușesc piețele. A fost ieftin,
Dar nu ți-ai atins obiectivul, că se declanșează un război în 2040 și spui copilului am pierdut, nu vând acum acțiunile că a scăzut piața cu 50% și pierd tot câștigul din ultimii 18 ani. Deci a fost ieftin, dar a fost bun? Instrumentul n-a fost. Și atunci, dacă faci fonduri mutuale cu orizont fix, ce se întâmplă? În primii 9 ani se investește masiv în acțiuni care acumulează capitalul și în următorii 9 ani se trece gradual către obligațiuni. Adică în anul 10 se vinde 10% din acțiuni, se cumpără obligațiuni cu scadență peste 8 ani. În anul 11 se mai vând acțiuni, se cumpără obligațiuni cu scadență peste 7 ani și tot așa. Și atunci, la scadență, tot portofoliul e numai din obligațiuni. Și nu mai contează că vine război în 2040, tu ai banii garantați și poți să-i scoți și să-i dai copilului și ți-ai atins obiectivul. Mai contează că ai dat un comision de 1,5% la fond mutual versus 0,6% la broker, a fost cu 0,9% o avere fantastică, 0,9% mai scump. Un punct procentual de dorință de a investi mai ieftin, de fapt, îți poate compromite obiectivul, pentru că te-ai concentrat doar pe cei mai ieftini, nu doar pe cei mai potriviți pentru obiectivul meu. Eu văd deja niște mâini în sală și poate lumea dorește să adreseze niște întrebări. Nu știu dacă mai aveai tu, nu știu, mai aveam de educația financiară la copii, dar aici facem altă dată. Ovidiu, e mult de spus. În cartea Banii în mișcare, capitolul 10, am 90 de pagini în care povestesc inclusiv copilăria mea, cum a învățat tata la 6 ani ce e inflația. Și rămâne temă de casă pentru noi asta și luăm întrebări pentru că o să fie mai important pentru să avem părinți întrebările din sală. vă recomand și cred că o să găsiți multe tehnici relevante acolo. Dar hai să folosim timpul rămas pentru întrebări, eventual și pe online. Și pe online. Mircea, dacă ne poți ajuta cu întrebările din online. Bună seara! Chiar la exemplu de care ați anterior, la sumele da. ziceați că fondul mutual comisionul un pic mai mare față de broker. Da. Dar de ce n-aș putea face același lucru pe broker, trecerea aia? Pentru că ar însemna ca în primul rând, în primii 9 ani să știi în ce acțiuni să investești și poți să mergi simplu, pasiv, cu indici bursieri, dar ce te faci din anul 10, când trebuie să vinzi din acțiuni și să cumperi obligațiuni. Și acolo îți trebuie o analiză să știi ce să vinzi și ce să cumperi. Pentru că a zice, cumpăr obligațiuni cu scadență pe 9 ani. E simplu. Dacă îmi scoți a 10-a parte din portofoliu, care poate să fie 20.000 de euro într-un moment, și trebuie să-i pui într-un moment în obligațiuni de 20.000 de euro, s-ar putea să înceapă să stremure degetul și să pulseze inima, pentru că trebuie să știi să faci o evaluare a obligațiunilor corecte în care să investești. Și nu e chiar simplu să faci o evaluare de fixed income instruments. Dacă te interesează, să recomand niște cărți de la CFA, de la Schwesser, Level 2, ai 800 de pagini ce înseamnă Valuation Fixed Income Instruments. Deci, dacă vrei să o faci tu și să faci tu trecerea asta graduală în a doua jumătate către obligațiuni, astfel încât toate obligațiunile cumpărate în anul 10, 11, 12 și așa mai departe să aibă bullet scadență la același an în care copilul aniversează 18 ani, e foarte bine. Eu îți garantez, știu ce înseamnă asta, multe sute, dacă nu mii de ore petrecute să faci valuation de obligațiuni. Și acum depinde ce preferi. 0,9% comision în plus cântărește sute de ore sau mii de ore de stat cu copilul, familia, să noți, să faci tenis, fotbal sau să mergi la teatru sau la operă sau ce-ți place, să citești o carte bună, să gătești cu familia sau să mergi la munte sau la plajă. Fiecare își face propriul calcul. Eu prefer să am de toate în viață, nu doar comision mic la investiții. Am înțeles. Următoarea întrebare era că de ce nu faceți dumneavoastră, că aveți know-how și experiența, dar m-ați răspuns acum. Da. 2 nopți pe săptămână dorm cu Ianis, îl schimb la funduleț. Sunt momente când, dacă se opărește, trebuie să dau cu bicarbonat. Știu la ce ore să-i dau, ce să-i dau, cum să-i combin banane. Sunt momente care îmi rămân în suflet și nu se va mai întoarce. Și e priceless sentimentul. Adică nu se compară nici cu 30% comision, așa ceva. Salut, aș avea 2 întrebări. Te rog. Recunosc că parte din discuția m-a depășit pe mine, din ce ați expus, dar vreau să vă întreb concret. Câștigi 5.000 de lei pe lună, deci 1.000 de euro. 25% înseamnă 1.250. Da. În ce investești lunar ăștia 1.250? Care e obiectivul?
hai să zicem să nu cheltui bani, ci să investești ala lung, pe 10 ani de zile, să zicem. Deci vrei să-i dublezi în 10 ani. Da. Fix în 10 ani? Nu neapărat. Pornim de la bază în sensul că vrei să nu-i cheltui și vrei să-i acumulezi. Ok. Emoția nu e suficientă. S-ar putea să te bată alte emoții pe parcurs și trebuie să contrabalancezi tăria unei emoții cu tăria altei emoții pe care vrei să o învingi. Dar ca să-ți răspund la întrebare, căutam un obiectiv, dar poate e personal și nu vrei să spui, e ok. Dar să-ți dublezi acei 1250 ori 10 ani, hai să zic în euro că e mai ușor, cât vine? 250 de euro? Da. Ori 12 luni, 3.000 de euro, 10 ani, 30.000 de euro, vrei să ai 60.000 de euro pentru o nevoie fixă. Adică după 10 ani chiar vrei să ai 60.000 de euro și să-i folosești la ceva fix, mergi pe un fond mutual cu orizont fix 2035. Cam 10 ani de acum încolo vei găsi în piață așa ceva, de exemplu la BRD, dar poți să găsești fix peste 10 ani, adică 2033 la Morgan Stanley. Se cheamă Target Date Funds și îți alegi anul de orizont. Momentan în România suntem încă la început. BRD e primul care a făcut. Am primit un premiu pentru inovație, dar e ce au făcut americanii acum 30 de ani. O să facă toate băncile de top, sunt convins, în 2-3 ani chestia asta. Deci vei avea o ofertă mult mai mare. Chiar nu vreau să pară că fiind în Consiliul de Administrație acolo, recomand neapărat pentru că am un interes. Deci așteaptă încă un an, doi și o să găsești top 5 bănci, sunt convins, care o să-ți ofere. În schimb, dacă peste 10 ani nu ai nevoie neapărat de suma aia ca să o folosești pentru o cheltuială, pentru o investiție fixă în 2033, da? Deci n-ai un orizont fix, dar vrei banii, nu neapărat să-i iei și să-i folosești la ceva, dar îi vrei, da? S-ar putea să ai o surpriză în 2033 dacă vine un război sau o pandemie, asta nu știu. Dar, dacă mergi 40% pe B-Total Return, 30-40% chiar pe S&P 500, da? Și 20% pe Stoxx 600, cele mai mari 600 companii europene, cu rezerva că fix în 2030 nu se întâmplă fix ceva nasol care să dea toate calculele peste cap, este peste 95% probabilitate că în acești 10 ani, reinvestind și dividendele, să obții un randament mediu. Într-un an 25, în alt an 3, dar pe medie, când faci o medie anuală, compound annual growth rate, adică IRR, internal rate of return, randamentul mediu anual, îți va fi cam 10%. Rezerva este următoarea. Dacă chiar vrei să faci o achiziție de 60.000 de euro peste 10 ani, te-ți cumperi o mașină. Nu faci asta. Faci fond mutual cu orizont fix. E ce a făcut Iancu la 30 de ani. Aveam 100.000. Vreau să am 200.000 la 40 de ani. De ce? 100 îi scot și 100 îmi cumpăr o mașină. Din banii câștigați de banii mei. Și o să vină fundița frumos și SUV-ul ăla mare și frumos, împachetat. Cine îl va împacheta? Banii mei care au muncit pentru mine 10 ani non-stop. 10 ani ori 365 de zile au muncit banii mei pentru mine de la 30 la 40 de ani și îmi vom cumpăra o mașină. N-a trebuit să blochez eu 100.000. De ce? Am luat această decizie. Pentru că am zis, băi, ce fac eu aici? Pentru o dorință, că nevoia era acoperită de o mașină pe care o aveam atunci, un Mazda 6. Eu nu investesc cu 100.000, nu mă costă 100.000 mașina aia. Dacă o luam la 30 de ani. Știi cât mă costa? 100.000 în 10 ani fac 200.000. În 20 de ani fac 400.000. 400.000 mă costa. Pentru că 100.000 era mașina și 300.000 este randamentul nerealizat pe următorii 20 de ani. Și am zis, stai mă puțin. Poate îmi fac o familie, o să am un copil care peste 20 de ani vine și îmi spune: mami, tati, vreau să mă duc la NASA. Îmi place fizica, matematică, vreau să fiu astronaut. Păi uite, ne-am documentat și te costă cam $500.000 îl costă chestia asta. Și zic, nu avem bani. Păi da, dar ai condus un SUV. Și a doua întrebare ar fi, de ce nu inițiezi un partid al oamenilor de afaceri, un partid antreprenorial, sunt fel convins că ar avea o șansă în România destul de bună? Eu cred că nu fac nici 1%. Pentru că, păi nu, că sunt 500.000, e simplu, sunt 500.000 de antreprenori. Nu cred că toți sunt capitaliști, pentru că 80% din afaceri au zero sau nu angajat în România. Deci antreprenorii capitaliști cu care aș putea să vorbesc sunt maxim 20%, deci 100.000. În România se votează cam 10 milioane, deci aș face 1%.
Dacă mă voi implica în politică, o să o fac peste 20 de ani, nu pentru că sunt doar egoist, că sunt înainte de a fi un cetățean al României, sunt tată sau soț și vreau să-mi fac datoria de tată până când copiii vor fi majori Dar nu o fac doar din egoism, o fac și dintr-o părere că Iancu Guda, politician, n-are tracțiunea necesară în momentul ăsta în România. Eu nu cred asta. Ok, tu mă votezi. Mersi. Din păcate, ești o excepție. Dacă te uiți la 100 de cetățeni care votează, tu ești 1 la 100. Părerea mea. Și atunci, de ce? Pentru că poporul e dependent și politicienii vorbesc cu stomacul lor. De-aia le zic, vă dăm pensii 30 de miliarde în plus. Din ce bani? De unde? Din buget. Pe care buget? Că n-aveți resurse. Ce înseamnă din buget? Înseamnă din taxe mai mari la anul. Ca să înțelegeți. Și de-aia le zic, pentru că 99% din banii care intră într-o casă în România sunt din muncă. Și oamenii sunt dependenți și muncesc de pe o lună pe alta și de-abia se ajung cu banii. Și când vine unul care face bășcălie, asta înseamnă carismă, face bășcălie și le vinde de astea slogan, nu o să zic partidul naționalist extremist, taxe mai mici, român mai prosperi, ăla e un mesaj care vorbește cu stomacul omului, dependent financiar, care e foame. Eu nu vorbesc cu stomacul omului, vorbesc cu mintea omului. Și ca să pot să am o șansă să fac politică în România, inclusiv în această seară, eu construiesc acest potențial vis. Eu îmi cresc electoratul. Și dacă vreodată o să fac politică și o să fiu ales, cred că o să fiu primul politician care 20 de ani de zile și-a crescut electoratul. Dacă mă întrebați, de aia fac toate acțiunile pe care le fac, să cresc educația financiară din România, ca mai mulți români să fie independenți, ca să nu fie doar 1% cei cu care vorbesc cu mintea lor, să fie 20, 30, 40%. Și îmi fac și datoria de... Eu cred că un om, bărbat, femeie, are 3 datorii importante. Ce te face fericit? Vă spun ce mă face pe mine fericit. În primul rând, datoria față de mine, a doua față de familie și a treia față de țară. Față de mine sunt cele 7 pe care vi le ziceam: carieră, familie, sănătate, intelectual, financiar, spiritual și social, să fiu echilibrat, să nu fiu un bolnav bogat sau un bogat plin de vicii care mă controlează sau un bogat care nu are viață socială sau care nu face sport ca să fie sănătos cât de cât, că nu sunt atlet, dar analizele arată bine. Și atunci îmi fac datoria față de mine, față de familie. Soția zice că n-a divorțat. Cred că suntem suflete pereche. Dacă vă zic cum ne-am găsit, cel puțin o parte din doamne s-ar putea să lăcrimeze, că e foarte emoțional. Dar e așa de frumos că nu pot să mă abțin. Deci, cel mai bun prieten al meu, doctor stomatolog, mi-a zis: Iancule, muncești prea mult. Uite, am o fină doctoriță, cred că vă potriviți. I-am zis: Vlad, Dumnezeu să-l ierte, muncesc 16 ore pe zi. Făceam doctoratul, CFA, MBA, scriam cărți, eram director la COFAS, etc. Cu atât mai mult cu cât eu o fată, înțeleg, serioasă și nu vreau să fie superficială implicarea mea, că n-am timp. Timpul pe care îl mai am, fac sport și dorm în perioada aceea a vieții mele. A murit după câțiva ani șeful de catedră de la Carol Davila, un cunoscut doctor stomatolog, clinici stomatologice, și după 3 ani la o conferință sunt speaker. După o domnișoară care e și ea speaker, suntem împreună în relație după 2-3 săptămâni și mă întreabă de unde am aparatul dentar. Și am spus că e de la Vlad, care mi-a zis că a fost nașul ei. Și pentru că eu de la 25 de ani m-am pregătit pentru viitoarea familie pe care nu știam dacă o să o am și când o să o am, dar am făcut-o cu cel mai pur suflet și mă dedicam viitoarei familii, deși ea nu exista. Când faci totul cu suflet pur, n-are cum universul să nu-ți întoarcă.
Și suntem suflete pereche și mă așteaptă la Sinaia, că e acolo cu băiatul și familia extinsă. Am venit cu mașina de la Sinaia 5 ore să fiu aici și mâine la un eveniment în Cluj. Și eu cred că îmi fac datoria foarte bine pentru familie și pentru Ianis și pentru al doilea copil pe care ne-l dorim și așa mai departe. Dar pentru țară, oare, cum îmi fac datoria? Scriu cărți, donez tot ce încasez din cărți. La televizor am construit cel mai lung maraton de educație financiară din istoria televiziunii românești. Vin la conferințe unde sunt chemat în limita timpului, vorbesc. Ce postez eu? 500.000 de oameni, people rich, pe lună. Contribui și eu cât pot la creșterea României, la educarea României și la creșterea nivelului de educație financiară. Insist mult să punem educația financiară în școli. Se va întâmpla. Și atunci, oare o să fac politică? Oare o să fie poporul cu care pot să vorbesc? Nu știu, dar oare eu am o datorie ca să fie poporul cu care pot să vorbesc? Eu cred că am. Și ce ține de mine fac. Dacă o să fac, după aia o să vedem. Nu mai ține de mine, dar dacă mai sunteți pe aici peste 20 de ani, poate vă amintiți de discuția asta. Iancu, te întrerup, am semne că mai avem întrebări. Da? Ok, eu mai pot să mai rămân. Ok, E ok. mulțumim. Trebuia să fiu la o întâlnire, dar e în regulă. Să zicem că încercăm totuși să închidem la 8, pentru că la 7:30 trebuia să fiu deja altundeva da. și să nu... Am mai extins timpul. Aș avea și eu o întrebare Te rog. tehnică și aș vrea să mă leg de exemplul tău. Portofoliu 500.000 de euro, necesar 4.000 de euro pe lună. Da. În anul 16, după ce ai atins obiectivul, cum procedezi cu investițiile? Retrag suma pe care o folosesc în folosul meu sau mai cumpăr noi instrumente, noi acțiuni? Am ajuns la acest nivel mai devreme de 15 ani, chiar în 11, la 36 de ani. Și atunci a apărut tentația să cumpărăm o casă, un teren de 500.000. Și vorbeam cu soția și zicem, facem asta acum, dar nu avem nevoie, e o dorință. Sau folosim portofoliul ăsta să se mai dubleze până la 46 de ani și atunci ne vom muta într-o casă construită de banii câștigați de banii noștri. Și din 500.000 fac 1.000.000 și folosesc 500 pentru o casă și 500 rămân acolo. Ce am făcut la 36 de ani? M-am oprit din muncă și am trăit din randament cu 4.000 de euro pe lună și am stat pe un șezlong și am băut până îmi capă ficatul în mine? Ideea de a fi independent financiar, de fapt, nu este de a folosi banii ca să nu muncești, ca să apare depresia. Dar munca îți dă împlinire și să te simți util. L-am văzut pe tata, a fost pompier și tâmplar. Când s-a pensionat, îmi cerea să facă ceva pentru familie și îl trimite la cumpărături. Cu Ianis în parc, 5 ore pe zi iese în parc cu el. I-am dat de treabă. Dacă nu muncești în viață, ești terminat. Intri în depresie. Eu așa văd. Poate o să ziceți, e vrăjeală. Eu puteam la 36 de ani să mă opresc de muncă și oricât aș trăi, până la 70, 80, 90 de ani, 4.000 de euro pe lună, cu apartamentul lichidat, fără credit, cu mașină, momentan, dar pot să-mi iau la 40 din randamentul din cealaltă găleată care se dublează și mai departe. Te încadrezi într-o viață decentă, zic eu. Cultural, nevoi, educație, sănătate, mâncare, haine, concedii, cu 4.000 de euro pe lună în medie, fără să mai muncesc o singură zi din viața mea. Și ce credeți că am făcut? Am muncit mai mult. Dacă îmi sună telefonul, zic alo, nu zic alo, da. Fac ce vreau când vreau, din pasiune, din convingere. Și asta îmi dă, deși sunt foarte obosit și am avut la Constanța, la Sinaia, la Brașov, acum la voi, mâine iar iau mașina. Muncesc mult, dar nu mă simt nici obosit, adică spiritual sunt foarte încărcat. Fizic, când mă întind pe pat noaptea, mă simt extenuat. Da? A doua zi mai fac sport, merg la not, fac squash cu soția, la tenis, Ianis ne aleargă de vai de noi. Acum deja începe să meargă la un anișor. Frumusețea este că când lupți pentru independență financiară, lupți pentru tine, ca să fii tu, adică autentic. Și să faci ceea ce te face fericit, fără stresul banilor. Și ce faci din anul 16 sau ce am făcut eu după 11 ani, din anul 12? Am muncit și mai mult. Nu m-am atins de bani, îi las acolo, dar n-am stresul banilor.
3 luni pe an mergem la Constanța, ne plimbăm pe plajă, jucăm fotbal. Dacă vreau să-mi iau o vară sabatică, mi-o iau. La Banii Mișcare trebuie să continui, că așa e formatul emisiunii și nu vreau să fac pauză, că îmi pierd audiența. Unii fac pauză și zicem, ne oprim acum și ne întoarcem după vacanță. Nu vreau să fac chestia asta. Eu vreau să fiu picătura chinezească zi de zi, săptămână de săptămână, an de an, zeci de ani. Cred că doar așa poți să tai muntele. Picătură cu picătură, să insiști ca nebunul. Obsesie. De-aia n-a făcut emisiunea cum mi s-a propus inițial. O oră sâmbătă. Nu vreau o oră sâmbătă. Vreau 5 minute de 4 ori pe zi, zi de zi, toată viața. Pentru că o să le repet obsesiv românilor, uite la bursă, uite după 3 luni, uite după 3 luni. Bă, ăsta de 20 de ani ne bate la cap că uite și chiar funcționează. Eu mă întreb de unde mai ai subiecte. Viața îți dă subiecte. Cum? Politicienii îți dau subiecte. Așa constant, în Ești în fiecare România, îți ocupă tot timpul. Nu vezi câte, în ultimii 7 ani, 544 de modificări fiscale. Avem Asta ce să așa, analizăm da. și ce să prezentăm românilor. Nu asta e problema. Nu avem timp câte subiecte sunt. Vă rog. Salut, Iancu. Sunt la primele pagini din cartea ta și încă n-am ajuns foarte departe și vreau să întreb ca să o și ceilalți. Spuneai să investim în indici. Da. E recomandat să investim în ETF-urile care replică acei indici sau să investim în acțiunile companiilor din acei indici? Ce La un recomanzi indice tu? de 500 de companii poți dai 500 de clicuri pe săptămână, dacă vrei să o faci săptămânal. E bine săptămânal pentru că prinzi mai des și inclusiv momentele când piața e jos și cumperi ieftin, îți reduci costul mediu de achiziție, îți crești randamentul viitor. Ok, ca pondere în capitalizarea de piață, în BET sunt 20 de companii, dar primele 10 au 90% din. Deci nu trebuie să le faci pe toate 20. Dar e păcat dacă faci doar primele 10, că uite, e o companie bună, Sfera, care e KFC-ul de România, care dă randamente foarte bune. Atunci, dacă vrei chiar randamentul indiciului, trebuie toate companiile din indice. Și la un indice, cum e Stoxx 600, nu poți să dai 600 de clicuri pe săptămână. Deci cel mai bun este ETF-ul gestionat de exemplu, S&P-ul și Stoxx de BlackRock, cea mare fond de investiții din lume, care doar îl gestionează. Banii sunt ai mei, nu sunt ai lor. Apoi, replicare fizică, nu clonare, că poți să faci clonare prin derivate, cu forward. Și am activul suport indicele. Nu. Chiar cumpără acțiuni ale companiilor, adică replicare reală, nu virtuală. Apoi, brokerul cu care lucrezi să fie un broker de top, să n-ai surprize, nu căutați broker ieftin. Căutați cei mai mari brokeri, cei mai serioși, de preferat cu registrați fiscal și autorizație în România, pentru că îți simplifică taxele. De anul ăsta îți opresc ei la sursă impozitul. Sunt listați pe site-ul BVB, e foarte simplu de găsit. Da, te uiți în fiecare lună la top 5 intermediari și o să vezi Da. 3 bănci și 2 brokeri non-bancari. Ăia sunt. Eu explic la Banii Mișcare și în cartea de Banii Mișcare și emisiunea caută pe Google și o să vezi că sunt și pe YouTube, pe canalul Digi24, Iancu Guda, acum alegi un broker. Și e mult mai simplu așa. Și în contul brokerului poți să și faci strategia asta predefinită. Vreau în ziua D, 1, 8, 15, 22 să-mi iei 1000 de lei din contul curent deschis la broker și să cumperi ETF-ul BET Total Return gestionat prin Patria Asset Management, care practic e singurul ETF pe BET Total Return. Sau un fond mutual, cum e la BCR sau BRD, clasa A sau BCR acțiuni pe BVB sau BT Capital Partners, un alt broker foarte serios, care face replicare pe indicele BET. Patria, care, de exemplu, a crescut în ultimele 365 de zile cu cât 27%, parcă. 36. Sau 36%. Cu tot cu adică dividende. era Da. foarte bine. Salut, Iancu! Salut! Mă bucur să te văd. Asemenea. Te urmăresc de ceva vreme și vreau să te întreb cum crezi că va afecta lichiditatea pe BVB faptul că s-a făcut contribuția la pilonul 2 opțională? Pierdem 1 milion din 4 milioane în IT, construcții și agricultură. De acum încolo, în funcție de ce pondere se va aduce către pilonul 2 sau nu,
putem vorbi de o lichiditate. Deci acum toate activele pilonului 2 sunt 137 de miliarde, 117 miliarde, din care 37 sunt câștig. Vreo 80 sunt contribuții. În medie pe an se contribuie cam cu 10 miliarde, deci 1 miliard pe lună. Capitalizarea la bursă e 30 de miliarde, deci pilonul 2 asigură cam o treime. Un sfert din angajați, dacă toți dispar din pilonul 2, dintr-o treime poate avea 6% impact. Deci worst case scenario scade cu 6%. Dar, pe de altă parte, listarea Hidroelectrica a atras niște fonduri de investiții care nu se uitau în România și care lejer pot suplini. Deci de scăzut n-are cum să scadă, worst case scenario. Dar refuz să cred că toți nu vor mai dori pilonul 2 sau cei care nu mai doresc nu se vor duce de fapt în pilonul 3, care tot investește la bursă. Deci nu văd o problemă din cauza asta. Cu plăcere. Salut! Salut! Eu sunt Ioan Paul Pirău. E prima oară când te întâlnesc, foarte mișto. Am o întrebare. Deci am tras câteva concluzii. Și pentru mine e prima dată. Foarte bine. Cred. Te rog. Deci, practic, ca să poți să reușești, trebuie să setezi câteva obiective. Asta mi-am notat. Da? Clar. Deci, să zicem, un obiectiv poate să fie vrei să ai un venit adițional, adică securitatea financiară, alt obiectiv poate să fie o pensie, Da. altul poate să fie pentru studiile copiilor. Bravo. Și să zicem că îți pui astea 3 obiective, zici, Da. mă, pun 100 de euro pe lună de acum înainte pentru fiecare dintre Da. acestea. Și atunci, la un moment dat, să zicem, peste 3 ani, Da. intervine o urgență. Da. Urgență la modul general. Cum îți dai seama? Urgență poate fi, vreau să-mi cumpăr un apartament și trebuie să mă bag în ce am pus deoparte. Sau urgență poate să fie de factură medicală sau știu eu ce. Deci cum tragi linia când zici, bă, mă bag în banii ăștia și întrerup aceste programe sau spui, mă, nu, mă țin mai departe și amân investiția? Bravo. O întrebare foarte profundă. Mersi pentru ea și cred că ai urmărit cu foarte mare atenție tot ce am spus, pentru că ai atins o chestie foarte, foarte profundă. O să o împart în două, ca să nu mă complic cu un răspuns lung. Ce poate să apară până când îmi ating obiectivul? O chestie de sănătate, de boală sau chiar deces. De aceea nu poți să lucrezi cu această mentalitate de obiective pe termen lung, fără să te asiguri împotriva decesului, deci asigurare de viață împotriva decesului și incapacității de muncă. S-ar putea să nu mai poți să muncești ca să pui 100 de euro pe fiecare din cele 3. Și atunci asigurarea, foarte pe scurt, explic și în cartea Bani în mișcare, o integrezi ca diferență dintre ceea ce îți dorești de la viață și ceea ce ai. Ai valoarea despăgubită în caz că se întâmplă. Știi? Și practic, eu când pun capul pe pernă cu soția, știm că ne-am atins toate obiectivele. Cum? Nu sunt decât două variante. O să muncim și o să punem banii și o să atingem. Dacă, Doamne ferește, mie sau soției se întâmplă ceva, vine asigurătorul și ne dă. Ce ne dă? Exact diferența dintre suma financiară a tuturor obiectivelor și ceea ce avem în prezent ca dimensiunea portofoliilor de investiții. De aceea, asigurarea de viață ți-o faci la fiecare 5 ani. Ți se întoarce bonus malus, Doamne ajută, nu ți se întâmplă nimica, primele plătite, o treime se întorc la tine și când banii se întorc la tine repede sau pleacă târziu, e bine să pui banii în mișcare de maniera asta și îți resetezi pentru că viața e dinamică și poate apar obiective noi sau tot crește portofoliul de investiții și tu ai două chestii care ambele sunt în mișcare. Și după 5 ani vezi care e spread-ul, diferența dintre ele și îți resetezi polița de asigurare cu valoare despăgubită egală noua diferență dintre noua sumă a obiectivelor și noua dimensiune a portofoliului. Deci ca să nu se întâmple ceva și un tir venit pe contrasens, n-a fost ușor drumul până la Cluj. Și chiar unele depășiri făcute de alții și nu erau justificate. Adică aveam în curbă 100, cât să am? Și m-a depășit unul cu 120 în curbă. Sinucigaș, kamikaze. Ok, am frânat, l-am lăsat, n-a venit nimeni pe contrasens, dacă venea. Și ăla trăgea de volan că se speria. Eu ce făceam? Deci nu pot să trăiesc cu sentimentul ăsta. Asta e o chestie care se poate întâmpla. Altă chestie care se poate întâmpla, deci îți scade venitul că te îmbolnăvești sau mori.
Altă chestie care se poate întâmpla, îți crește cheltuiala. Da? La cheltuială sunt două chestii. De ce crește cheltuiala? Că ai o nevoie sau că ai o dorință? E greu să negociez cu ei. Uite, ne dorim al doilea copil. Stăm în 3 camere. O să stea până la 10 ani în aceeași cameră, amândoi. Și eu sunt convins cu soția că o să găsim o soluție, cu răbdare, cu iubire. Nu pot să se certe ei cât îi iubim noi și le explicăm noi că e ok și că frate cu soră sau frate cu frate, că soră cu soră nu se mai poate, că primul e băiețel, au 14 metri pătrați, le facem o canapea, dacă se bat cap în cap, le facem 2 paturi separate cu birou, tot găsim o soluție. E o nevoie să mă mut în 4 camere sau e o dorință? Depinde de răbdarea ta ca părinte și timpul tău pe care îl investești. Dacă toată ziua stai la bursă și n-ai timp să stai cu ei, să le explici așa, problema nu mai e că ei sunt... Noi suntem o problemă, că stăm tot timpul pe calculator sau altundeva. De-aia viața are 7 aspecte. Și atunci, aparent, diferența dintre nevoie și dorință e simplă. E foarte greu de făcut granița între ele. Pentru că dorința de a prefera soluția mai simplă, mai ușoară, pe care o putem acomoda fără să ieșim din zona de confort, ne face să credem că e nevoie. De cele mai multe ori e o dorință. Dorința este ca cei 2 copii să stea în 2 camere separate, să mă lase în pace, să nu se certe. Dar oare este o soluție bună? Că voi crește niște adulți care nu sunt capabili să gestioneze un conflict prin toleranță și prin înțelegerea celuilalt, prin empatie. Și dacă pe fratele tău nu reușești să-l înțelegi, oare pe un străin vei reuși să-l înțelegi? Și atunci preferi confortul tău, ca să nu se certe, să pui în 2 camere, să fie 2 străini, liniștiți, incapabili ca adulți să gestioneze conflicte prin empatie. Ceea ce e o problemă. Adică s-ar putea să-i tragă mult în viață incapacitatea de a depăși conflicte și diferențe de opinie. Și atunci eu stresez foarte mult ideea că dorința și nevoia, capacitatea de a face distinție între ele este una din cele mai mari provocări apropo de gestiunea cheltuielilor. Pentru că atunci când preferăm să o refulăm o dorință, să o mascăm în nevoie, ca să ne protejăm sinele și să zicem am făcut cheltuiala că e o nevoie. Dar înțelegând în profunzime natura cauzei, s-ar putea să fie o dorință. Dorința fiind de fapt, vreau să am liniște în casă, să nu stau, să-mi dedic timp să vorbesc cu copiii, să le explic caz cu caz, situație cu situație și pot fi caractere diferite și personalități diferite. Avem timp și dacă pentru familie, nu avem pentru ce? Pentru investiții la bursă, să stau să evaluez? Eu sunt doctor în asta, nu fac așa ceva. Că vreau să mă pregătesc pentru a avea timp, dar ca să am timp, trebuie să mă pregătesc de pe acum. Și așa mai departe. Deci, la cheltuială, mare atenție ce înseamnă nevoie și ce înseamnă dorințe. Și dacă e o nevoie și trebuie să o acopăr, atunci ar trebui să mă mobilizez, să-mi cresc venitul, că poți să faci 7 copii și după aia să spui n-am bani ca să-i cresc, că îmi trebuie un palat. Adică trebuie să trag de mine, să ies din zona de confort, să-mi cresc venitul. Pentru că până la urmă în viață, simplu. Ori venitul scade că mă îmbolnăvesc sau mor, nu fac asigurare. Ori cheltuiala crește că am nevoi. Nu tolerez să-mi cresc cheltuiala pentru dorințe care îmi sacrifică acele 3 obiective a câte 100 de euro, care înseamnă fericirea. Cum să cedez fericirea pentru o cheltuială, pentru o dorință din impuls? Și atunci, dacă sunt nevoi, trebuie să ies din zona de confort. Singura soluție este să investesc în sănătatea mea și în educația mea. Ca să fiu sănătos în continuare și să fiu din ce în ce mai bun. Că eu după ce am făcut ASEU, Finanțe Bănci, școala doctorală, CFA și MBA, în continuare învăț. Și acum o să mă înscriu la un program de mini-MBA la Envisia care te pregătește pentru guvernanță corporativă, adică să fii membru de board. Că asta am început să fiu de ceva ani la mai multe companii, board membru. Și atunci îmi trebuie o pregătire specializată pe chestia asta. Deși am foarte multe pregătiri care mă ajută direct sau indirect să fac față
Dar ideea nu să fac față, e să fiu cea mai bună versiune a mea. Nu cea mai bună din România pe chestii, n-am cum, nu știu. Dar cea mai bună versiune a mea știu că nu sunt. Și atunci, cum fac să acomodez nevoi noi în viață, cu cheltuieli adiționale, trebuie să-mi cresc venitul. Și pentru asta trebuie să fiu sănătos și competent. Și atunci investesc în mine, în educația mea, că eu de la 400 de... Ce e 400? Da, 400 de lei, primul meu salariu, este incomparabil cât fac acum. Și nu există investiție mai bună pe care am făcut-o decât în mine. Multiplul de efort-efect financiar e cea mai bună investiție pe care am făcut-o. În mine. Să fiu mai bun, mai căutat, mai bine plătit pentru know-how-ul meu. Și atunci îți crești venitul și acomodezi cheltuieli pentru nevoi în creștere. Nu poți să o faci neapărat în timp real. Apare nevoia imediat. A născut soția, credeam că are tripleți. Ok, o fericire. Asta e. Un an, doi, nu o să mai pună ea 300 de euro. Nu e o tragedie. Viața e lungă. Eu trebuia să pun 1206. Când aveam salariul de 800. Reușeam? Nu. Era o tragedie? Nu. Dar ce făceam? Munceam 16 ore pe zi. Investind în mine. Și atunci, cu încredere, o să fac mai mult, mai încolo și o să compensez. Că ce puteam să zic? Îmi propun obiectivul pe 25 de ani. Că dacă pui formula payment pe 25 de ani, o să vezi că din 1206 se duce în 400. Și poate e tentant să zic, hai să-mi propun în 25 de ani. Da, dar să fiu independent la 25 plus 25 la 50 de ani e prea târziu. Și atunci, nu, îmi propun în 15. Și atunci, mare atenție, la scădere venit pe boală, deces, asigurare, la cheltuieli, creștere, să nu fie dorințe, și nu e chiar atât de simplu pe cum pare, și dacă e cheltuială cu nevoie, singura soluție e să-ți crești veniturile. Mai am o întrebare foarte scurtă. Tu, practic, dacă calculezi acei 100 de euro pe lună, ar fi bine să adaugi inflația în fiecare an? Dacă randamentul este unul nominal, care vrea să acopere inflația și să fie un randament real suficient, nu. De aceea trebuie să-ți propui un obiectiv de randament suficient de mare încât să fie suficient să pui o sumă fixă. Dacă nu și gândești în termen de randament real, atunci fie indexezi contribuția cu inflație și îți propui un randament real, fie păstrezi contribuția fixă, dar îți propui un randament nominal care să acopere inflația. Da. Nu mai avem timp. Sunt generos. Sunt foarte bune întrebările până acum și e păcat să nu dau curs. Salut, Iancu. Salut. Îți urmăresc emisiunile. Ți-am Mulțumesc. plăcut am dat-o cadou și altora. Mă bucur. Mulțumesc. Care la rândul lor au zis că e o carte. Și ce au spus? Au început să investească. Fantastic. Sunt pe bursă. Acum investesc pe piețe internaționale. Eu sunt un investitor. Doar că problema mea este nu sunt investitor pe PFP și nu sunt investitor în fonduri. Mie îmi place să aleg eu acțiunile. Asta e pasiunea mea. Bravo. Consider că așa și învăț despre companii. Și așa este, dar e consumator. E consumator. Și întrebarea mea este o întrebare care cred că ne interesează pe toți. Este despre pilonul 2 și 3, care investesc majoritatea banilor în România. Și aș vrea ca fondurile să ia exemplul Norvegiei și să ia banii ăia și să investească peste tot în lume, pentru că Norvegia acum 50 de ani era o țară săracă și acum e o țară foarte bogată și dacă peste 10 ani, peste 15 ani, Donald Trump devine președinte sau altcineva și zice NATO e gata și vine Rusia și altcineva sau Erdogan sau nu știu cine și zice România nu știu ce, noi avem toată averea noastră concentrată aici, bruma asta de... și nu mă înțeleg eu și cred că pilonul 2 de pensii una dintre cele mai bune lucruri care s-a întâmplat României și românilor, doar că dacă ne concentrăm aici, s-ar putea să pierdem tot. Și lucrul ăla. Putem să schimbăm, să mergem către piețe, către alte țări bogate. Și de ce n-am făcut-o? De ce nu ia lumea exemplu Norvegiei? Sau de ce ținem toți banii aici? Este o foarte bună întrebare și mă bucur că
rămân. E o problemă de legislație. Și politicienii au interes să rămână pentru că finanțează datoria statului. Că dacă pleacă ăștia, cine mai dă bani statului să se împrumute cu obligațiuni? Deci aici este cercul care face ca banii să fie captivi. Dar eu nu-i văd sacrificați sau expuși la risc. Eu am încredere în România. Sigur că acum, dacă ne imaginăm tot felul de scenarii, e și asta o problemă că ajungem să ori nu mai facem nimic, ori să facem prea puțin sau să mergem numai în afară. Că ce? Norvegia nu poate să fie supusă unor atacuri din partea Rusiei? Nu știu. E în NATO? Nu știu. Nu-mi dau seama. E sau nu e? E țară neutră, mi se pare. Dar cu neutralitatea asta nu știu ce să cred. Deci poți să-ți faci tot felul de scenarii. Ideea e că, realist, probabilitatea cea mai mare este că NATO nu se va rupe. Vorbeam cu domnul Joană recent. Deci este singura soluție prin care se poate negocia pacea lumii. Pentru că e o forță atât de mare încât alte interese din afara NATO nu pot să calce peste NATO. Că dacă s-ar destrăma NATO, lucrurile ar fi geopolitic foarte greu de negociat. Și atunci eu chiar cred că România este o țară sigură, cu potențial bun, emergentă. Avem foarte mult de construit în România, să creștem, să recuperăm creșterea, nivelul față de decalajul față de media europeană. Și eu cred că, așa cum a dovedit în ultimii 25 de ani, gândiți-vă puțin ce s-a întâmplat în România în ultimii 25 de ani, câte episoade delicate au fost. Și totuși bursa noastră a generat un randament de 14% pe an, mediu, anual. Cu o inflație de 4%, deci a generat un 10% real. E mult peste S&P. De ce? Pentru că e o țară emergentă care are o viteză medie de creștere peste cea a țărilor dezvoltate. Și atunci, dacă mergi pe România, Statele Unite și Europa, eu zic că ești suficient de bine diversificat și protejat. Care spune și pe leu, și pe dolar, și pe euro. Și prin diversificarea asta pe 3 valute, 2 de circulație internațională, una globală, una europeană, și leul care este în țara în care cheltui și produci probabil veniturile, exprimate în lei, ești protejat împotriva inflației numai prin diversificare valutară. Că moneda cu inflație mai mare față de moneda cu inflație mai mică se va deprecia. Dacă îmi pierde leu, câștigi pe euro. Sau așa în triunghiul cu dolarul. Și atunci chiar nu cred că temerea asta e justificată. Așa putem să ne imaginăm că orice e posibil și dropul de sare, adică ne poate duce la o... Știi, până la urmă, nu zic că e cazul tău, că nu cred că ești acolo, exclus să fii acolo, dar eu îți garantez că sunt români care obțin banii la saltea exact din motivele astea. Că vin rușii peste noi, că pe până vin rușii vine molia, care se cheamă inflație și oamenii ăia pierd mult mai mult în realitate, din cauza unor probleme existente, inflația există, decât din cauza unui dușman care nu spun că e invizibil sau că nu există, dar e extrem de puțin probabil. Și atunci, dacă voi consider riscuri foarte improbabile și voi consider riscuri foarte existente, reale, nu probabile, avem o problemă de cântărire a riscurilor și ca atare de asumarea deciziilor de investiții. V-am zis că randamentul e bonusul pentru înțelegerea și cântărirea și gestiunea riscurilor. Hai să nu over-quantify riscuri foarte puțin probabile și să altele mult mai realiste. Pentru că adevărul este că pilonul 2 și pilonul 3 îți dau 7,4%. Eu nu știu alte fonduri de pensii din lume care să-ți dea atâta la un risc atât de scăzut. Adică foarte conservatoare politica de investiții. Pe pilonul 2 e 70% în obligațiuni. În America, când a venit criza din 2008, au fost fonduri de pensii care au colapsat. Dar de ce? Pentru că pensionarii deja ajunși la vârsta de pensie și necesitau retrageri de bani, n-au mai putut fi alimentați. Dar de ce? Pentru că profilul investițional a fost destul de risk-taking. Iar într-un moment în care piețele se prăbușesc cu minus 50%, fondurile de pensii care investesc în acțiuni nu mai sunt instrumente de pensie. Și atunci nu aș fi de acord că transform un fond de pensie în altceva. Nu. El trebuie să fie un fond sigur,
cu risc foarte mic, capabil să dea cash outflow și în momente în care piețele cad, cum au fost cele în momentul din 2008. Pot să dau, de exemplu, Norvegia investește 1 miliard de euro în zi, în fonduri, în investiții. Și acum, Venture capital sau ce? În acțiuni. deci 1 miliard de euro iau din petrol, îi bag în acțiuni și obțin 6% pe an. Și obțin asta de 20 de ani. Și au diversificare, dețin 1,5% din activele. Știu că au 6% pe acțiuni, e puțin. Adică au obținut pilonul 2 la noi 7,4% cu obligațiuni 70% ca pondere. De exemplu, ei au peste tot, au acțiuni peste tot și poate să se întâmple orice. Ei sunt ok, nu o să piardă bani. Datorită diversificării. Nu întreg asset value. Dar în momentul în care se întâmplă ceva cu piețele globale financiare, cu siguranță având o pondere mare pe acțiuni, chiar dacă ești ultra diversificat, în acel moment și dacă retragerile de bani sunt mari pentru că ai mulți contribuabili care sunt deja la pensie și care trebuie să încaseze, poate să devină o provocare. Cred că pilonul 2 și pilonul 3 sunt conservatoare și că trebuie crescută diversificarea. Dar nu de la o extremă să mergem la altă extremă, pentru că nu mai devine un instrument potrivit pentru nevoie, adică pentru pensie, știi? Da. Iar ca idee, exemplu, nu l-aș da pe Norvegia, l-aș da pe Israel, care e o țară de 10 mai mică ca României, populație la jumătate, au PIB pe cap de locuitor de 3 ori peste al României, au depășit și Germania, evreii, ironia sorții, au depășit nemții, și noi avem un unicorn, UiPath, ei au 120. Și au atras numai prin venture capital pe tehnologie 33 de miliarde de dolari, cât tot pe NRR-ul României în ultimii 5 ani. Și au 120 de unicorni, din care 90 sunt în Israel. Deci, acolo, top 100 de miliardari au grup de WhatsApp comun. La noi, Țiria cu Pavel și cu Pop, că am trecut pe la Transavia, Popa, nu știu dacă își vorbesc. Dar acolo statul îi obligă să întoarcă și a 10-a parte din avuția top 100 de miliardari e băgată în venture capital. Pentru că n-ai de ales, adică te obligă băieții. Și uite așa a crescut Israelul. Da. Ok? Iancu, propunerea mea este ca cele 2 întrebări rămase să le punem eventual în scris, dacă vrei să mai în seara asta. Dacă vrei să mergem înainte cu cele 2, am depășit 8 și 10. Da, ideea e că e o masă cu foarte mulți oameni, nu e doar cu mine. Da. La un eveniment la care mâine O sunt să-i rugăm speaker pe și... cei 2 care ne-au adresat întrebări să ne le pună în scris și eventual le transmitem către tine. Dacă poate... Nu, mai am 5 minute. Hai să 5 încercăm minute. să le luăm acum. Bine. Asta, mulțumesc. E o întrebare fan, că vorbeam de IT și pilonul 2 și care e cea mai mare problemă și volatilitate și războaie. ChatGPT. Parcă niciodată nu a existat o tehnologie care să afecteze atât de mult flow-ul și mersul lucrurilor. Și cum vezi chestia asta? Nu neapărat de ce face tehnologia acum, dar ce poate să facă managementul cu tehnologia acum. Da. Eu cred că un lucru extraordinar, chiar dacă poate să fie folosit și în scopuri rele. Au apărut acum un fake că vocea mea e pusă peste imagini de la Banii în Mișcare și pare că Iancu Guda recomandă criptomonede cu randament de 600% pe lună. Și soția mea nu și-a dat seama, nu i-am arătat imaginea, că era blurată zona gurii ca să nu-ți dai seama ce pronunț, dar doar după voce și a zis, cred că ești tu. Doar după voce. Dar e clar că progresul privind către viitor e zona cu cea mai mare scalare și impact de a schimba lumea și eu sunt convins că privind următorii 50 de ani de aici o să vină. Poate să aibă și efecte negative pe termen scurt, reorientarea unor profesii, dar eu sunt convins că pe total efectul nu poate fi decât unul pozitiv și e bine să captezi din chestia asta două forme. Poți să-ți iei expunere pe Nasdaq și acolo sunt mai multe companii de tehnologie. Sunt ETF-uri, de exemplu Tradeville are în catalogul Ulise ETF-uri care investesc numai în companii de tehnologie, de semiconductori, de... Uite, Nvidia a rupt anul ăsta super randament, cred că 80%. Și au foarte mult pe semiconductori.
și sau poți să investești prin platforme de crowdfund, Seedblink sau Ronin, în startup-uri de tehnologie, dar aici trebuie să ai diversificare. Că din 10, 6 o să-ți pierdă banii, 2 se recuperează cât ai pus, dar alea 2, da? Figma preluată de Adobe a crescut banii de 500 de ori. Și acum, cum nimerim un Figma sau un UiPath înainte de listare? Ce s-a întâmplat cu UiPath după listare? A căzut. În general, după ce listezi la bursă, ori cade, ori crește cu 10% Mediepan. Dar adevăratul câștig poți să-l faci când încă sunt private, nelistate la bursă. Adică seed sau runde de finanțare ABC. Atunci cum poți să investești? Doar prin platforme de crowdfund, că dacă nu ești business angel care are 100.000 de euro pe an de investit, o faci granulat prin platforme de crowdfund. Asta ce înseamnă? Granularitate, adică să ai măcar 10 etichete. Și cum vezi asta ca și risc? Cred că e un pic mai sus, nu? E la tactil, adică intră la zona aia de 10%, nu mai mult. Dar, uite, la Seedblink, etichetul minim e 2500, ca să ai 10 pe an înseamnă 25.000. Ca să fie asta 10 aparte, trebuie să ai 250.000. Dar pe Ronin e 100 de euro. Și ca să ai 10 pe an înseamnă 1000 și a 10 aparte înseamnă 10.000 de euro. Da. Întrebare? Te rog. The pressure. Ca să nu pun presiune pe tine, trebuie să fie cea mai bună întrebare. Bun, bună seara. Eu o să intru într-un alt instrument financiar care Da. începe să fie mai cunoscut în România și întrebarea mea a venit de la colegul care a pus întrebarea de asigurări. Da. Ai vorbit și într-un episod la Știința Banilor despre asigurările de tip unit linked. Eram sigur că la asta te gândești, ok? Bun. Cum le vezi tu, efectiv, în piața din România astăzi, asigurările unit linked, fondurile de acolo și dacă sunt sau nu o alternativă potrivită pentru pilonul 3? Ele vând o chestie foarte bine împachetată, în care îți dă, ca părinte, de exemplu, pentru copii, zice, pune o sumă 100 de euro pe lună și până la 18 ani noi investim și dacă nu mai poți să pui banii aia că te îmbolnăvești, îți dăm și asigurarea, adică contribuim noi în locul tău cu 100 de euro pe lună. Atunci ai și componentă de asigurare, că vor prelua ei primele, ai și componentă de investiție. Dar nu e cea mai bună variantă, pentru că orice stuț-o-cămilă este imperfectă. În primul rând, partea de asigurare este foarte rigidă și nu o poți customiza și integra în planificarea ta financiară. Iar partea de investiție este foarte puțin transparentă. Și atunci când am asigurare necustomizată și investiție netransparentă, și am și rigiditate, că 5 ani de zile nu poți să ieși și dacă ieși te costă mult comisionul de oprire. Și atunci am și lock-in. Nu. Investiție, asigurare. Sunt două instrumente, două lucruri diferite. Una e investiția, una e asigurarea. Ambele sunt bune, ambele sunt importante. Economii fără investiții, degeaba le economisești. O viață trăită fără o plasă de siguranță înseamnă vulnerabilitate. Și atunci poate să fie o problemă într-o țară cu cele mai multe accidente rutiere, de exemplu. Și atunci, iarăși, fără asigurare, adică în România, din 100 de mașini, 20 au casco. Dar din 100 de familii, 3 au asigurare de viață. Și aș vrea să vorbesc cu cei 17 care au casco și nu au asigurare de viață și să-mi spună, da, tabla e mai importantă decât familia. Eu sunt convins că nimeni nu o să recunoască asta, dar contează mai puțin ce recunoști sau ce vorbești sau ce crezi. Faptele sunt dovada supremă. Și atunci, cum se poate să ne asigurăm tabla, dar să nu ne asigurăm viața, care înseamnă familia și stabilitatea familiei? Uite că se poate. De 7 ori mai mult în România se prețuiește tabla decât familia. Prin fapte. Că dacă vorbim cu cei 17 care au casco, dar nu au asigurare de viață, toți o să zică că familia e mai importantă. Atunci de ce nu asiguri? Iancu, îți mulțumim. Cred că am învățat foarte multe astăzi. Aș vrea să plecăm de aici cu două promisiuni și asta pentru cei din sală. 1. Punem banii în mișcare de mâine
ceea ce obsesiv zic de 4 ori pe zi de zi. Da. Păi acum am zis că Dacă să să mai spunem zic până la final pentru tine, familia și afacerea ta. și a doua, să ne revedem în 15 ani independenți financiar toți. Doamne ajută!